Stimați membri ai Consiliului Ședinț Specializat DH323-01-234, mult stimați domn prorector, doamna Olga Cernescu, domnul academician profesor universitar, domnul academician Gropa, stimați colegi, astăzi participăm la ședința de susținere a tezei de doctor habilitat în științe medicale a doamnei Raidean Silvia, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, cartieră de chirurgie oromaxofăceară pediatrică și pedodonție Ion Lupan, cu tema tezei, criterii de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciare la copii. Consultant științific, Fala Valeriu, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, membru corespondent al Academiei de Științe din Republica Moldova. Liza René David, profesor universitar, Statele Unite ale Americii. Prin decizia Consiliului de conduce a Agenției Naționale de Asigurare a Calității și Educației și Cercetare, numărul 1 din 29 septembrie 2023, a fost aprobată formarea Consiliului Științific Specializat ad hoc DH323, 01234 pentru susținerea tezei de doctor habilitat în următoarea componență. Președinte, Chele Nicolae, profesor universitar, Spinei Aurelia, doctor habilitat în științe medicale, membrii, Uncuță Diana, doctor habilitat în științe medicale, Ciobanu Serghei, doctor habilitat în științe medicale, Forna Norina Consuela, doctor în medicină, profesor universitar, Universitatea Grete Popa Iași. Referenți oficiali, Cudomac Eva, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, academician, Academiei de Științe din Republica Moldova. Core Mihail Barbu, doctor în științe medicale, profesor universitar, Universitatea Carol Davila, București. Burlui Vasile, doctor în științe medicale, profesor universitar, academician al Academiei Oamenilor de Știință din România, Universitatea de Medicină, Apolonia, Iași, România. Cu permisiunea dumneavoastră, rog secretarul științific al Consiliului să ne comunice dacă actele prezentate în dosarul pretendentii doamnei Raidean Silvia corespunde actelor normative ale ANACEC. Vă mulțumesc, domnule președinte, stimate domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimată doamna prorector Olga Cernescu, stimate domnule prorector Stanislav Gropa, onorați invitați, oaspeți, dragi colegi. Dosarul doamnei Raidean Silvia, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, depus pentru susținerea publică în cadrul Consiliului Științific Specializat, include toate actele prevăzute de regulamentul de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și de conferire a titlurilor științifice și științifico-didactice. Astfel, în cadrul dosarului au fost prezentate decizia Consiliului de conducere la ANACEC cu privire la formarea Consiliului Specializat DH 323-01-234 pentru organizarea și desfășurarea susținerii publice a tezei. Teza și rezumatul acesteia în limbile română și engleză, extrasul din procesul verbal numărul 2 din 28 februarie 2013 al Senatului Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Țițimițanu din Republica Moldova cu privire la aprobarea tezei de doctor habilitat în științe medicale și a consultantului științific, regretatului profesor universitar, membru corespondent la Academiei de Științe a Moldovei Ion Lupan, precum și procesul verbal numărul 3 din 23 martie 2018 de aprobare a consultantului științific, regretatul profesor universitar, academician Gheorghe Țibârnă și extrasul din procesul verbal numărul 4 din 27 aprilie anul curent cu privire la aprobarea consultantului științific, profesor universitar, membru corespondent la Academiei de Științe a Moldovei, domnul Valeriu Fală. 4.
următoarea lista actelor este lista lucrărilor științifice la tema tezei, semnată de autor și certificată de secretarul științific al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu, precum și suplimentul publicațiile la tema tezei de doctorat, care include copiile publicațiilor reprezentative. Avizul consultanților științifici a membrului corespondent Academiei de Știință, domnului Paul Valeriu și Lisa David, profesor universitar White Forest University din Statele Unite ale Americii. Următorul document este avizul catedrei de chirurgie oromaxilofacială pediatrică și pedodonție Ion Lupan, în cadrul căreia a și fost elaborată această lucrare. Următoarea este hotărârea seminarului științific de profil 323-01 stomatologie din cadrul Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu, precum și hotărârea seminarului științific de profil EXTIER, organizat în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore Tepopa, Iași. Urmează răspunsul la nota informativă ANACEC, adeverința de depunere a tezei de doctor abilitat în fondul Bibliotecii Științifice Medicale a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu, precum și lista instituțiilor pe adresa cărora a fost expediat rezumatul tezei, care a fost inclusă în dosar cu 38 de zile înainte de ziua susținerii publice. Conform prevederilor regulamentului de funcționare a consiliilor științifice specializate și de conferirea titlului de doctor în știință, de doctor de abilitate în științe medicale, la data de 20 octombrie anul curent a fost organizată ședința Consiliului Științific Specializat H323-01-234, în care s-a autorizat publicarea rezumatului științific și s-a stabilit data susținerii publice a tezii, confirmată prin procesul verbal numărul 1. Astfel, materialele lucrării, teza, rezumatul, limbile română și engleză, au fost transmise conform prevederilor către toți membrii Consiliului Științific Specializat, referinții oficiali la ANACEC și Biblioteca Științifică Medicală a Universității noastre. Avizele referinților au fost prezentate la termenii prevăzuți de regulament. Așadar, putem conchide că actele necesare pentru susținerea publicației de doctor abilitate în științe medicale au fost prezentate Consiliului Științific Specializat conform regulamentului ANACEC în termenii prevăzuți, astfel că au fost respectate toate exigențele pentru a permite susținerea publică a tezei de doctor abilitate în științe medicale doamnei Rălean Silvia la ședința de astăzi în cadrul Consiliului Științific Specializat. Vă mulțumesc pentru atenție. După toate cele spuse, îi permitem doamnei Rălean Silvia să se expună pe parcursul a maxim 40 de minute conținutul tezei, evidențiind actualitatea, noutatea științifică a lucrării, rezumatul celor mai importante rezultate, locul lor în contextul cercetărilor de profil din țară și din afară, concluziile, recomandări de metodice. Vă rugăm! Bună ziua la toți! Mulți stimați președinte, mulți stimați secretar, mulți stimați membru al Consiliului, mulți stimați prorector Olga Cernescu, mulți stimați prorector academician Vyacheslav Gropa, onorată asistență. Îmi permiteți astăzi să vă prezint nuanțele temei de doctor abilitate în știință medicale cu tema criteriile de diagnostic și tratament al deformațiilor craniomaxilofaciale la copii. Analizând bibliografia pe parcursul la mai multor ani, am ajuns la 4 repere care ne le-am pus și ca scop și ca obiective în cercetările studiului prezent. Și prima a fost, deci, dimorfismul congenital este în transferă cercetărilor majore de sănătate publică cu afectare aproximativ de 3 milioane de nou născuți care se nasc în toată lumea anual, iar 270, după unele date, arată că 270.000 decese în toată lumea la nou născuți cauzat anume din cauza dimorfismului congenital.
și totodată în 50% aceste malformații congenitale ele sunt de origine necunoscută, iar 50% ar putea fi preîntâmpinate prin examenul prenatal. Totodată, în 2010, World Health Assembly a elaborat un program internațional pentru prevenirea și îngrijirea defectelor congenitale, iar strategia globală pentru sănătatea femeii și a copilului, în colaborare cu Organizația Mondială a Sănătății și UNICEF, au implementat intervenții cost-eficiente cu impact major pentru ameliorarea sănătății copilului și mamei. În al treilea moment care mi l-am pus nouă în obiectivele noastre este că dezmorfismul craniofacial manifestat specificul variabilității clinice cauzat de complexitatea regiunii craniofaciale și de vârsta copilului. Și aici include patologia fuziunii unităților osoase anatomice, craniofacială, forma și dimensiunile patologice care revin din patologia de fuziune și aspectul genetic de structură. Dismorfismele sistemului, în a patrulea rând, dismorfismele sistemului craniofacial a copii, în baza criteriilor de diagnostic curative și profilactice prezente, în ciuda eforturilor medicinii practice actuale, se evidențiază totuși prin manifestări clinice tardive cu asociere complicațiilor neurologice, oftalmologice, dentoalveolare, dentomaxilare, craniofaciale și estetice, din care motiv în 70% postoperatorului se menține un grad înalt de severitate, de invaliditate. Totodată, în Republica Moldova au fost mai mulți savanți care au studiat malformațiile congenitale în Republica Moldova, dintre care Iețcu Constantin, profesor, în 2017 a demonstrat instabilitatea incidenței defectelor congenitale pe parcursul anilor de studiu 2003-2014 și în același timp a stabilit o incidență de 3,08/5 promil în 2014 de defecte congenitale. Totodată, în regiunea craniomaxilofacială, malformațiile congenitale au fost studiate de către profesorii Arsen Manuel Gbuțan și Ion Merbu, corespondent al Academiei de Științe din Moldova, Ion Lupan. Ei au constatat că dismorfismele congenitale în regiunea craniofaciale, ele sunt în creștere, iar domnul academician Ion Lupan a demonstrat că în creștere sunt de asemenea cel mai mult malformațiile congenitale care severe, cele mai severe. De aceea, în scopul nostru, noi am revenit la remodelarea chirurgicală timpurie a parametrilor craniofaciali care sunt responsabili de patologia masivului craniofacial, cu aplicarea abordării reconstructiv pentru reducerea potențialului de acțiune a factorilor cauzali, îmbunătățirea stării de sănătate a copilului și aspectului estetic. Obiectivele survin din scopul lucrării și avem căci analiza incidenței dismorfismului craniofacial în Republica Moldova folosind care datele clinice și antropometrice standardizate, evaluarea modificărilor craniofaciale patologice prin metode antropometrice și cefalometrice la copii cu dismorfism craniofacial congenital sindromic și non-sindromic cauzate de patologia fuziunii osoase, caracteristica neurofiziologică a activității motorii funcționale la copii cu dismorfism craniofacial în perioada preoperatorie, postoperatorie și la distanță, aprecierea rezultatelor morfologice funcționale și clinice primare și secundare în diferite forme de manifestări clinice la copii cu dismorfism congenital prin ajustare metodelor de tratament funcțional, ortopedic și chirurgical, sinteza criteriilor de tratament chirurgical și de recuperare postoperatorie a dismorfismului în funcție de tipul acesta și de vârsta copilului, cu elucidarea criteriilor de profilaxie a complicațiilor secundare, estimarea strategiei de management morfofuncțional copiilor cu dismorfism craniofacial prin abordarea reconstructivă primară și secundară, cu necesitatea elaborării criteriilor de recuperare. În ipoteza de cercetare, am constatat faptul că vizualizarea complexului craniofacial privită pe verticală a capului și pe orizontală din partea feței este strict poziționată pe coloana vertebrală și prezintă în varianta normală un complex unitar cu un potențial de acțiune polifuncțională, anume datorită explorării scheletice în ansamblu cu activitatea țesuturilor moi, structurilor musculare, vasculare, nervoase și care este ajustat de analizatorii vizuali, auditivi, gustativi, olfactivi.
În dimorfismul craniofacial congenital are loc o dezbalanță a capacității de creștere și de dezvoltare cu o remodelare neproporțională, dezadaptată și dezorganizată, care este specifică pentru un proces de fuziune patologică. Lipsa de fuziune, deformații funcționale, cât și fuziune precoce a tuturor structurilor anatomice craniofaciale, indiferent de localizare, care rezultă în apariția asimetrică a integrității complexului unitar craniomaxilofacial și este însoțită de degrări funcționale. În sinteză metodologiei de cercetări, am susținut dismorfismul congenital craniofacial reprezintă o dizarmonie a integrității complexului sistemului osos, muscular, nervos, ce rezultă prin tulburările ritmului de creștere, modificări patologice a craniului neural și visceral, cât și a organelor prezente în acest teritoriu. Această dizarmonie în plan morfologic apare prin afectarea centrelor de creștere, încetinirea iar în unele cazuri chiar și oprirea definitivă a creșterii și dezvoltării. În ansamblu, totodată, participă la valorile perimetrului cranian și facial, iar în plan funcțional produce contracții patologice, care se intensifică cu vârsta copilului. Clinic sunt exprimate ele prin dereglări prin patologii funcționale, cum sunt tulburările de masticație, de deglutiție, de sănătate mentală, dereglări de auz și oculare, mecanismul osos, muscular, nervos, realizat prin fuziunea patologică a nivelului craniofacial de la debut și până la starea de decompensare, este o suferință a întregului sistem și dereglări ale sistemului oromaxilofacial, neurologic, ocular, estetic, în funcție de prezența factorilor nocivi predominanți. Problema științifică importantă abordată în această cercetare sunt că rezultatele studiului aprofundează cunoștințele în contextul mecanismelor polisistemice ale specialiștilor din diferit profil privind debutul și manifestările clinice ale dismorfismului congenital craniofacial de la vârsta de nou născut. Examenul imagistic, în special și cel neurofiziologic, evidențiază dereglarea funcției complexului osos, muscular, nervos, în baza patologiei morfologice, având la bază diagnosticare precoce, tratamentul funcțional precoce, chirurgical și diferențial, monitorizarea eficace a perioadei de recuperare postoperatorie. Aplicarea tratamentului chirurgical în funcție de rezultatele examenului clinic, polisistemic, imagistic și neurofiziologic, luând în considerație parametri antropometri și cefalometri și la copii cu dismorfism craniofacial, ne permite ameliorarea asimetriei, atât cerebrale cât și faciale, care duce la recuperarea chirurgicală individuală și pe etape necesare în tratamentul și reabilitarea selectivă. Semnificația teoretică constă în argumentarea multifactorială a dismorfismului craniofacial prin manifestările clinice în funcție de caracterul patologiei și vârsta copilului, studierea neurofiziologică a modificărilor cantitative și calitative a reflexului de sub în raport cu parametrii imagistici, antropometrici și cefalometrici ale anomaliilor craniofaciale și, de asemenea, conduită prin sporirea eficacității manifestărilor clinice. Abordarea polisistemică a complicațiilor secundare severe la copii cu variate forme de dismorfism craniofacial și impactul tratamentului chirurgical, funcțional, terapeutic în perioada postoperatorie. Valoarea aplicativă constă în eficacitatea tratamentului chirurgical și cel funcțional în dismorfismele congenitale craniomaxilofaciale, care sporește în asociere cu aplicarea tratamentului chirurgical în funcție de rezultatele examenului clinic, polisistemic, imagistic și neurofiziologic de la noi născut până la perioada de adolescență a copilului, fortificarea activității reflexului de sub în raport cu parametrii patologici fundamentali ai dismorfismului craniofacial sindromic și non-sindromic, aplicarea algoritmului de diagnostic și tratament al dismorfismului craniofacial bazat pe monitorizarea dereglărilor semnificative a parametrilor craniofacial, de asemenea întocmirea și implementarea actelor de implementare științifico-practice în activitatea medicală practică la copii cu dismorfism craniofacial și utilizarea datelor obținute din tratamentul chirurgical a dismorfismului craniofacial în procesul de instruire universitar și post-universitar.
Rezultatele principale care au fost înaintate spre susținere au fost factorii nocivi au acțiune polisistemică în deriga patologică a dismorfismului craniofacial a copii, modificând parametrii craniofacial ale sistemelor anatomice prin dereglarea asimetrică a funcției, algoritmul de diagnostic și tratament aplicat în manifestările clinice ale dismorfismului craniofacial a copii pune în evidență dereglări cantitative și calitative ale reflexului de sub care indirect pot reflecta gradul de deprimare a funcțiilor, procesului de masticație, deglutiție, respirație, etc. Diagnosticul neurofiziologic privind capacitatea de contracție a mușchilor regiunii craniofaciale implicați în procesul patologic are o importanță decisivă în determinarea conduitei de reabilitare preoperatorie și intervenții chirurgicale sporind concomitent și valoarea modificărilor morfologice și funcționale în strategiile de reabilitare terapeutică preoperatorie și postoperatorie. Iar rezultatele au fost implementate în spitalele de copii din Republica Moldova, în special din municipiul Chișinău, cum este Institutul Mamei și Copilului, Clinica Emilian Coțaga, Spitalul Orășănesc de Copii, Ignatievo. Și în special au fost implementate utilizarea diagnosticului radioimagistic și opțiuni de tratament personalizat, terapeutic, chirurgical al patologiei asociate la copii cu dismorfism craniofacial. A fost elaborat managementul multidisciplinar al patologiei craniofaciale asociate la copii, a fost abordată viziunea chirurgical-terapeutică a dismorfismului craniofacial și monitorizarea valorilor medii ale parametrilor de bază a viscerocraniului și neurocraniului în toate formele de fuziune patologică a complexului craniofacial prin aplicarea lor practică. Iar rezultatele obținute au fost diseminate la întrunirile naționale, internaționale, care au avut loc pe parcursul a mai multor ani. Publicații la temă au fost 62 de publicații, dintre care 3 în reviste internaționale, 2 în reviste internaționale recenziate, 18 articole în reviste naționale, articole în lucrări conferințele internaționale, 3 teze în lucrările conferințelor internaționale, 15 publicații de monoautor, 9 brevete de invenție, 6 monografii, 1 și prezentări orale până la 40 de prezentări. În materiale și metodele de cercetare a acestor copii am pus evidență în mai multe planuri. Și prima a fost analiza epidemiologică a dismorfismului craniofacial la copii prin anamneză folosind chestionarele individuale, examenul clinic obiectiv craniofacial și oromaxilofacial, analiza morfometrică al specificului aspectului craniofacial și oromaxilofacial, examenul imagistic și clinic al unităților anatomice în teritoriul craniofacial în norma anterioară superioară la baza craniului după metode standarde și examenul neurofiziologic prin examinarea electromiograme a mușchilor mimici și scheletici în regiunea craniofacială. Iar rezultatele au fost analizate prin metode statistice. Materialele și metode au fost divizate în cercetarea noastră în 3 planuri. La prima etapă a fost efectuată analiza epidemiologică a factorilor nocivi care poartă riscul de apariție a dismorfismului craniofacial la copii în baza anamnezii și chestionarului individual, examenul clinic obiectiv. În acest context au fost examinați 4.742 de copii de la nou născut până la 16 ani, dintre care 823 au fost sugari, care au fost internați în instituții medico-sanitare publică, Institutul Mamei și Copilului, Clinica Emilian Coțaga și de asemenea în instituții medico-sanitare publică, Spitalul Clinic Municipal de Copii, Valentin Ignatenko. 3.919 copii cu vârsta școlară care au fost plasați în instituții republicane cu destinații speciale. Și în acest context au fost copii din instituții școlare cu dizabilități locomotorii, copii din instituții școlare preuniversitare și copii din instituții școlare cu necesități speciale de învățământ. La doua etapă a fost efectuată analiza morfologică și funcțională la copii cu dismorfism craniofacial, la care s-au detașat diferențe a două perspective ale anomalității, vis-a-vis de 25 de copii fără anomalii craniomaxilofacial care a prezentat lotul martor. Ca factori definitori în abordarea
asincronică a generării asimetriei faciale, care poate fi evidențiată dintr-o dublă comparare a rezultatelor obținute, monitorizând evoluția la copii de 1 și de 3 ani de viață. În analiza morfologică, morfometrică, ea a fost una din metodele eficiente de explorare a formei dimensiunii și modificărilor de configurație a capului și a feței, utilizate în antropologie și medicină, este craniometria, stabilirea diametrelor și a dimensiunilor craniului. Pentru aceasta, pentru evaluarea dimensiunilor și modificărilor de configurație ai complexului craniofacial, au fost utilizate metode craniometrice pe imagine tomografiei computerizate efectuate în 3D. Dimensiunile transversale au fost de asemenea efectuate și puse în examinarea copiilor cu patologie de fuziune. În acest sens au fost efectuate liniile, mai multe linii, din care reperele au fost orbita și de la orbită toate liniile care pornesc spre regiunea maxilofacială pentru a determina care este asimetriile craniomaxilofaciale și care sunt conexiunea între deformațiile craniene și faciale și care este dimensiunea între cele faciale și cele craniene. De asemenea, au fost efectuate pe imagine tomografie computerizate și unghiurile care au fost evaluate la baza craniului. Un moment important în examenul funcțional a fost determinarea neurofiziologică musculară prin examenul imaginii electromiografie. În examenul neurofiziologic a mușchilor faciali au pus în bază examinarea trei parametri fiziologici. Aici au fost amplitudinea, frecvența și perioada de restabilire a contractilor musculare, a mușchilor examinați în repaus și la efort. La etapa a treia am remarcat corelarea caracterului dinamic legat de forma materială a proceselor patologice secundare al dismorfismului craniofacial inițial prin corecția non-invazivă la 365 de copii sugari cu dismorfism craniofacial funcțional vis-a-vis de 61 copii cu dismorfism craniofacial cu fuziune precoce și 200 cu lipsă de fuziune. Iar grupele au fost repartizate în felul următor. Au fost lotul martor, după care patologie de fuziune cu fuziune precoce, lipsă de fuziune în regiunea maxilofacială și un moment important care l-am pus în discuție a fost și dereglările funcționale craniofaciale. Deformațiile congenitale funcționale au fost la noi 53 de copii cu tratament prin remodelarea terapeutică funcționale cu căști prefabricate pasive. În acest studiu au fost de gradul 3-4 deformațiile craniene, 20 de copii, de gradul 1-2, 33 de copii. De asemenea, au fost studiați copiii și pus în tratament cu fuziune precoce timpurie, craniostenoză. Din ei au fost 61 de copii cu craniostenoză, dintre care 15 copii au fost cu fuziune precoce sagitală, 8 copii cu patologie de fuziune regiunea craniului coronară unilaterală, 7 copii cu craniostenoză bilaterală, metopică și multe craniene, a fost cea cu 6 copii. În tratamentul acest copii au fost luați copiii care fără tratament și copiii cu tratament. Copiii cu tratament în cercetarea noastră au fost cei cu tratament chirurgical mini-invaziv prin aplicarea arcurilor cu memorie și invaziv prin remodelarea craniană. Ceea ce privește copiii cu lipsă de fuziune sau, le mai spunem noi, despicături, au fost 248, dintre care numai 5 și au fost luat în investigațiile morfologice și electromiografice, dintre care 118 au fost cei cu despicătură unilaterală, bilaterală, completă și incompletă. Totodată, la distanță, având în vedere că totuși avem foarte multe deformații estetice, cât și funcționale, am luat la distanță să analizăm
indicele VAS după Strasser Grading System, care a fost elaborat în 2004. Și aici fața a fost evidențiată în mai multe unități anatomice și fiecare unitate anatomică a fost apreciată prin malpoziție, întreruperi de continuitate, hiperplazii, bombări și aplatizări. Iar calculând la fiecare unitate anatomică unitățile, am făcut o unitate unică pentru toți. Acești copii toți au fost examinați preoperatorul, postoperatorul. Prelucrarea statistică a fost prelucrată cu ajutorul aplicării Excel și IBSPSS, analize statistice efectuate inclus statistici descriptive, precum și statistici diferențiale. Acesta este designul examinării la acest copii. În rezultatul examinărilor am ajuns la concluzia că examinând 823 de copii în perioada non-născutului din fișele individuale, am ajuns la concluzia că factorii perinatali care duc la apariția acestor dismorfisme congenitale sunt hipoxia, traumatismul natal și asfixia. Factorii de risc postnatal la acești copii care au fost examinați staționare au determinat că și un impact negativ în 60% l-a avut alimentația artificială. În 52% el se asocia cu patologie neurologică severă și în 38% tensiune psihoemoțională, în 13% cu patologie somatică. Astfel, pentru a evidenția particularitățile formării complicațiilor secundare și aprecierea gradului de afectare motorie și psihomotorie a dismorfismului craniofacial al nou-născutului, am analizat activitatea reflexelor înnăscute. În rezultatul examinelor am observat o disociere cantitativă și calitativă prin inhibarea reflexului de sub și moro, asociat cu prezența reflexelor Babinski și tonic al gâtului, ceea ce ne arată de acum, la vârsta de noi născuți, la acești copii, noi deja avem o disociere în sistemul Bechterev de sub a copilului. Din cele menționate anterior, în deformațiile congenitale craniofaciale asupra proceselor de deglutiție și respirație ale bazei, un stereotip cu particularități specifice ale modalității orale. La nou-născut, reflexul de sub are inițial o simplificație adaptivă la mediul natural de viață, care ulterior îl stă la baza formării deglutiției și masticației. În acest context, la acest copil cu dismorfism craniofacial, am determinat în 5,5% copii care au necesitat tub nazogastric. În 7,4% persistau microgănația la naștere, în 16% din pacienți prezentau tulburări de nutriție, iar la vârstele ulterioare am constatat tulburări de limbaj, de auz, de reglări neurosenzoriale. În 27 de cazuri de auz, în 17% de cazuri de formație dento-alveolară. În acest studiu asupra copiilor cu vârsta de până la un an de zile ne-a oferit posibilitatea de a evalua impactul asimetriei faciale deformative asupra coordonării reflexului de sub și a stabili relația acestui cu înghițire și respirația. Este important de accentuat faptul că interacțiunea acestora, în special în varianta normală, la copiii examinați nu reprezintă un fenomen static, dar copiii manifestă un automatism instabil dinamic care poartă un caracter adaptiv al variabilității acestui reflex. Sporirea progresivă a deformațiilor este însuțită de tulburări funcționale, în special neuromusculare, prin crearea unui complex multifuncțional. Din aceste cauze, am determinat că la copii au lipsit fenomenul sau au fost deteriorat etapele sau componența etapelor de sub, care intră în sistemul Bechterev. A fost diminuat sugerea copilului la 4,7%, iar slăbiciuni musculare s-au determinat în 80%. Totodată, ieșind din toate acestea, am determinat și ceea că în analiza morfometrică a regiunii craniomaxilofaciale se asociază foarte mult, în 80% se asociază cu deteriorarea
musculară cu deteriorarea neuroreflectorii care o au copiii. Și în aceste cazuri, analizând grupele care au fost puse în cercetare, am determinat diferite devieri de la normă prin compararea indicelor la cu grupul martor. A fost foarte dificil de studiat aceste momente, deoarece unele momente apar imediat clinic, altele momente au fost nevoie de careva studiu, de examinare electromiografie pentru ca să determinăm și că avem și unele momente de deteriorare a morfologia craniană și facială. Și în acest moment este determinată toți factorii în regiunea craniană, care sunt și regiunea facială. Și ce am determinat în acest moment, căci determinând în aceste structuri anatomice care noi le-am avut, la fetițe și la băieți este deosebire, în special cu un avantaj de creștere în primele luni de viață la băieței, care nu este semnificativ statistic, dar totodată ne pune evidență pentru a face rezultatele examenului și a determina un program de tratament atât funcțional cât și chirurgical. În acest sens, Am examinat și la copii cu fiziuni precoce, cei care în special au fost cu diferite anomalii de fiziunea patologică în regiunea craniană, și aici avem cea sagitală, metodică și coronară, care ne evidențiază modificări în parametrii morfologici în comparație cu lotul marcuri care multe, în special în regiunea craniului, sunt cele care sunt semnificativ statistice diferențe de la lotul martor. Iar aici avem o imagine în care spunem că cele cu craniospinoză sagitală avem o mărime a parametrilor în mod vertical și în mod sagital, în plan sagital. Cel cu craniospinoză metopică avem o îngustare a regiunii craniomaxilofacială. Cele ce privește craniospinoză coronară avem o mărime în plan orizontal și o micșorare în plan orizontal. Cei ce privește valorile asimetriei craniofaciale la copii sindromici și nesindromici în comparație cu celelalte grupuri, special și cu grupul locului de martor, am determinat de asemenea asimetrii care cel mai mult ele sunt prezente în craniostenozile sindromice și în special vreau să menționez aici despre prezența anomaliilor sau prezența dezadaptării craniofaciale, în special la baza craniului, care în comparație cu lotul martor avem dereglări care ne spune că totuși cele sindromice ele sunt mult mai severe decât cele nesindromice. Totodată, valorile asimetriei, ceea ce privește deformațiile funcționale, ceea ce privește fuziunea patologică, fuziune precoce și lipsă de fuziune, ele sunt iarăși diferite de lotul martor. Cel mai important ce vedem aici, putem spune că la baza craniului avem modificări în comparație cu lotul martor, ceea ce ne spune că valorile acestea, în special valorile care sunt deteriorate în partea posterioară craniană, ele într-o măsură care poate ne servi nouă ca un moment indicator de un moment alarmat de indicație a tratamentului chirurgical. Și iată aici, vreau să vă menționez despre cele trei fuziune precoce, fuziune funcțională și fuziune lipsă. Iar la baza craniului vedem că ce este mărită linia SBA, ceea ce înseamnă că și tot fuziunile precoce, ele duc la mărirea acestui semn și totodată aceasta într-o măsură care înseamnă constricțiile care pot fi situate în fuziunile, patologiei de fuziune. Vreau de asemenea să menționez că asimetriile faciale la copii cu dismorfism facial în craniospinoză este mai mare, iar caracterul lent progresiv în acest eșantion de studiu comparativ cu parametrii acestor în lotul de copii cu despicături și în lotul martor. Concomitent, caracterul lent progresiv al asimetriei faciale de lotul cu craniospinoză poate sta la baza disocierii asimetriei faciale, sindromice și cea nesindromice.
Și acest lucru se manifestă de asemenea și la examenul, la examenul unghiilor craniomaxilofacial. Și totodată vedem că în cele mai, cele mai importante devieri, totuși, sunt la copiii cu craniostenoză sindromică în comparație cu valorile medii ale copiilor de lotul Marton. Pentru a evalua complicațiile tardive, am examinat 4300 de copii în instituții școlare. Și atunci avem 55% instituții școlare auxiliare cu necesități speciale, 34% școli instituții școlare preuniversitare și 10,7% din instituții școlare cu dizabilități neurologice. Ce am constatat în acest caz? În acest caz am constatat că cu deformații craniene au fost depistați în școlile în instituțiile preuniversitare, au fost 4,76%, dintre care deformații de tip craniostenoză a fost 0,52%, deformații de tip plagiocefalei 4,16% și alte deformații la 0,07%. Totodată vreau să menționez că la instituțiile școlare cu necesități speciale de studiu au fost depistați 17,71% cu deformații craniene, dintre care craniostenoza a fost 1,16%, iar plagiocefalii de poziție au fost depistate în 15,30%. 1,25% au fost cu alte deformații. Cele mai multe copii cu deformații craniene și evident și faciale au fost cei cu dificultăți locomotore, din instituțiile care prezentau dificultăți locomotore. La acești copii, craniostenozele au fost depistate la 1,90%, plagiocefalii de poziție la 23,5%, iar alte deformații în 18%. Astfel, în rezultat, putem spune că cei cu dificultăți locomotorii s-au depistat de 23 de ori mai frecvent comparativ cu craniostenozele similar copiilor din școlile auxiliare, unde 15,3% cazuri de plagiocefalie și 1,2% cu craniostenoză. Un procent foarte mic de deformație craniene au fost găsite la elevi din instituțiile școlare preuniversitare. Plagiocefalie de poziție în 4,3% cazuri, iar deformațiile de tip craniostenoză 0,6%. Totodată, examinând statutul dento-alveolar și dento-maxilar în cele trei planuri, am determinat diferențele celor din lotul de Marton și celor care sunt în studiu. Cei cu deformații craniene se vede că ei totuși sunt mult mai frecvente deformațiile craniene în plan sagital, care ne vorbește despre prognatia și retruzia maxilarului. Totodată, în plan vertical, iarăși avem o ocluzie deschisă, o ocluzie închisă și aceasta este semnificativ statistic. Totodată, în plan orizontal, avem devieri de la linia centrală, atât pe stânga cât și pe dreapta. Totodată, tulburările de creștere în deformația craniană la copiii adulți din studiul prezent evidențiază o dereglare a reliefului estetic craniofacial, a echilibrului dintre oasele craniene și structurile anatomice, atât ale feței cât și ale sistemului dento-maxilar și provocând preponderent apariția fenomenului de compresie. În acest studiu, la copiii de vârstă școlară și adolescenți, au fost efectuate în dinamică, post-operatorii au fost efectuate în dinamică determinarea indexului VAS. Ce am primit noi în acest caz? În despicăturile unilaterale și bilaterale, indicele calculate au fost 2,48 pentru cele unilaterale, 4,8 pentru cele bilaterale. Iar postoperatoriu a fost o ameliorare a aspectului estetic prin determinarea indicelui VAS, în care 0,84 au adus cei care cu despicături totale unilaterale, iar 2,16 cei cu despicături bilaterale. Un fenomen foarte important, ceea ce noi l-am văzut, postoperatoriul la distanță, totuși în despicăturile unilaterale, la adolescenți, de la 2,48 la 0,84 după tratament, el are tendința de a crește, adică deformațiile estetice au ajuns la 1,92, iar cele bilaterale de la 4,38 au ajuns la 2,72.
în acest caz vrem să menționăm și un tablou clinic al devierilor în regiunea dento-alveolară și dento-maxilară, necătând la toate că acești copii au fost efectuate tratamentele chirurgicale în perioada copilăriei până la un an de zile. În ceea ce privește fuziunea precoce sau craniostenozele, nu în toate cazurile ei sunt operați, deoarece vizibilitatea sau determinarea clinică este mult mai dificilă și mult mai greoaie pentru atât pentru părinți cât și pentru medici. De aceea am avut copii mai mulți neoperați decât operați. Totodată, din craniostenozele preoperatorii au fost determinate indicele VAS 2, postoperatorii 0,35. Iar cei operați la distanță au ajuns la 0,31, iar neoperați s-a mărit indicele VAS prin, exprimat prin defecte estetice clinice. Și totuși cei neoperați sunt mult mai mulți și mult mai grave, mai severe deformațiile, iar cei operați, necătând la toate căci avem indice bun, totuși avem o tendință de mărire. Din cele menționate riese ca manifestările clinice ale 15% cazuri de plagiocefalie și 1-2 cazuri de craniostenoze la copii sunt dictate de apariția unor forțe diferențiate de interacțiune care, în funcție de vârsta, derivează lent progresiv forma ctei craniene și provoacă tulburările de funcții structurale intracraniene și extracraniene. De asemenea, în indicele VAS a fost determinat și la copiii sindromali, care în acest sindrom au fost incluse în unele cazuri numai fuziunea precoce, în alte cazuri a fost copiii cu lipsă de fuziune, cum sunt despicăturile. Și atunci, preoperatoriu, acest indice a fost de 3,1, postoperatoriu a fost 1,6, cei operați au fost 2,4 și totodată are o tendență, pe parcursul creșterii, are o tendență de deformație a cuteii craniene. Și iată aici, avem o despicătură atipică TSE 6, care în valorile care au fost preoperatoriu, postoperatoriu, ameliorarea este oricum, noi nu avem definitivă, iar deformațiile sindromale este mult mai severă aceste deformații, aceste aspecte estetic. Deformațiile funcționale de tip plagiocefalie care au fost tratate prin aplicarea căștelor, am efectuat examenul morfologic și, și funcțional. În acest caz, vrem să menționăm că în comparație cu lipsele fuziunii și în comparație cu copiii din fuziune precoce și cei din lotul martor, ameliorarea se exercită prin aplicarea căștelor, care noi le-am aplicat cele pasive și nu cele funcționale, din care cauză la examenul morfologic avem o ameliorare de la gradul 3 de la gradul 4 la gradul 3, de la gradul 3 la gradul 2, de la gradul 2 la gradul 1. Prin crești pasive nu putem spune că avem aceste dereglări, aceste ameliorări la 100%. În craniostenozele sagitale, deformațiile la copii, am constatat că gradul de manifestare a stresului mecanic provocat de deformarea oaselor implicate în proces este direct proporțional cu gradul de regulări formei cuteii craniene. Și iată aici, pentru ameliorarea stării atât funcționale cât și morfologice, am aplicat la intervenții chirurgicale arcurile cu memorie care se plasau în cutia craniană după înlăturarea fâșiei de craniostenoză, după care, pe parcurs de 5 ani, de 5 luni, avem ameliorarea formei cutiei craniene. Iarăși, în contextul aplicării și ameliorării stării funcționale și morfologice, a fost efectuată plastia craniană la copii cu fuziune precoce unilaterale, cu fuziune precoce metopică, cu fuziune precoce multiplă și la copii cu craniostenoză multiplă în sindrom. Ce am constatat la acești copii?
am identificat indicele cranian, preoperatorii și postoperatorii și volumul cranian. Și am avut ca rezultat în 0,78%, 0,73% la copiii preoperatorii indicele cranian cu un volum cranian de 840.008 cm3. Pe când postoperatoriu avem o ameliorare a indicelui cranian postoperatoriu la 0,82-0,81%, iar volumul cranian a ajuns la 1.052.637 cm2. Aceasta înseamnă că ameliorarea volumului cranian și indicele cranian și tuturor celor parametri morfometrici care noi i-am pus, ele au fost ameliorate. Totodată vrem să menționăm și despre unele complicații la distanță a copiilor care nesindromali cu craniostenoză sagitală, dar care a apărut în vizorul nostru cu o craniostenoză sagitală și în urma unei infecții virale copilul a decedat, iar forma cutiei craniane care este prezentată, prezintă imprimări digitale pronunțate, iar ceea ce privește cutia medie posterioară se vede aprofunzimea anume acelor indici SBA, care noi le spunem că ele totuși într-o măsură oarecare este un moment alarmat pentru a efectua intervenția chirurgicală într-o perioadă precoce. În analiza noastră, de asemenea, au fost și copiii cu lipsă de fuziune, dintre care pe parcursul a 10 ani au fost examinați 628 de copii. Acestea sunt copiii cu lipsă de fuziune, iar pentru ameliorarea situației, fără doar și poate căci noi avem în scopul nostru de a, în rezultatele examinărilor morfologice, în rezultatele examinărilor neurofuncționale, atunci vreau să spun că acești copii în tratamentul chirurgical neapărat au nevoie de a implementa anume tratamentul terapeutic neuroreflector în ameliorarea acestor copii. Și de aceea ne-am propus la acești copii în perioada preoperatorie reabilitare neurofuncțională, reabilitarea funcțională prin diferite metode aplicative. Și în rezultat vreau să spun unele momente preoperatoriu, postoperatoriu. Un moment foarte important în acest studiu avem copiii cu despicături atipice, care după TSE, ele sunt cele mai grave și necesită dereglări și au dereglări atât funcționale și cât și morfologice severe, care pe parcursul creșterii copilului, ele se lent, progresiv, se evidențează și ajung copiii cu diferite anomalii și totodată cu diferite grade de invaliditate. În acest sens vreau să menționez o fetiță care a fost cu un sindromul Crouzon pe etape care a fost reabilitate chirurgical, dar din cauza căci totuși în perioadele preoperatorie a fost depistate dereglările într-o perioadă tardivă, rezultatele sunt bune, dar nu s-au ajuns până la situațiile normale. Particularitățile interrelațiilor țesuturilor dure în raport cu gradul de dereglare a funcțiilor țesuturilor moi obținute prin analiza asocierii valorilor externe ale parametrilor cranii și facial în raport cu parametrii neurofiziologice pun în evidență schimbarea lent progresivă a formei urmată de dereglare obligatorie a funcției neuroreflectoare a mușchilor, fenomen conținut și de rezultatele tratamentului postoperatoriu, atât la copii din perioada de sugar, cât și în prima copilărie și în adolescență. În acest caz, examenul copiilor cu electromiografic au depistat dereglări în funcția mușchilor limbii, funcția mușchilor masete, funcția mușchilor temporal, care a fost statistic apreciată. La concluzie, permiteți-mă să nu mă opresc, ele sunt redate în lucrare și sunt redate pe tablou, iar eu să vă mulțumesc de audiență. Pentru expunerea materialului, în conformitate cu regulamentul, la moment avem o sesiune de întrebări, deci din sală poftim
la cine au apărut întrebări, aveți posibilitatea să dați doamnei Răilean Sinea. Vă rugăm la temă, întrebări. Da, poftim, domnul decan. Bună ziua, stimați membri a comisiei, stimați oaspeți, stimați conductori, stimați conferințiar, spuneți vă rog frumos, în dependență de ce vârstă ați studiat parametrii musculari? La ce vârstă s-a făcut primul studiu a parametrilor musculari și ce metode ați folosit la diferite vârste, de exemplu? Mulțumesc! Vă mulțumesc pentru întrebare, mult stimate domnul decan. Vreau să menționez că acest studiu el este non-invaziv și este foarte bine de folosit atât la copiii nou născuți, cât și în perioada de creștere. De ce ele au fost studiate la nou născuți, au fost studiate pe parcursul creșterii preoperaturii, postoperaturii la adolescenți și în toate patologiile de fuziune, atât în fuziune precoce cât și în lipsă de fuziune. Da, mulțumesc. Și dacă se poate încă întrebare. Da, sigur. Monitorizarea acestor copii, pe la ce vârstă faceți dumneavoastră, de exemplu? De la ce vârstă până la ce vârstă? Copiii de obicei se monitorizează la noi în secție. Noi avem secție de reabilitare care se monitorizează de la nou născut și până la 18 ani. Poftim, domnul Acadician Borloi. Cu mare plăcere să vă ascult pe doamna. Deosebit de onorat sunt pentru această invitație. Este pentru mine o noutate absolută. N-am participat aici în Moldova niciodată într-o comisie și iată mă, am luat o piatră în gură când am uitat în Chișinău. Pentru că suntem la întrebări, am să mă rezum la acest aspect. Dacă ați folosit o clasificare anume în denumirea dismorfiilor, pentru că din punct de vedere al constantei denumirii unei anumite nosologii, găsim în material mai multe denumiri. În primul capitol vorbim despre anomalii craniofaciale. În al doilea capitol despre dismorfii craniofaciale. Vorbim apoi în alt capitol despre deformații craniofaciale, apoi despre malformații craniofaciale și în final despre dismorfism craniocerebral. Bănuiesc că referiți la același lucru. Dar o noțiune nosologică trebuie păstrată constant într-o expunere sau într-o redactare pentru ca să nu producă confuzii. Pe mine nu m-a confuzionat. Dar cred că e bine de spus într-un fel. Și atunci, dacă zicem carie dentară, după aia zicem leziune odontală coronară, după aia zicem distrof, nu știu mai ce, pretează la confuzii. La fel și domeniul acesta. Ne însușim o clasificare, o anumită denumire a entității nosologice și pe aceea o folosim. Sigur, folosim o denumire mai modernă. Nu ne referim la toate denumirile apărute în istorie. Întrebarea mea este mai mult formală. Nu se afectează conținutul lucrării. Am să am ocazia imediat să vă laud copios. Mulțumesc! Da. Mult stimate profesor, în primul rând vreau să vă mulțumesc că sunteți aici cu noi. În al doilea moment, într-adevăr, în toată bibliografia, chiar necătând și cea clasică și cea care este contemporană, nu avem o denumire corectă. O denumire care ar spune că aceasta este malformațiune și aceasta este deformație. În toate publicațiile care le-am, fiecare spune cum dorește. Totodată, aveți perfectă dreptate, în veacul trecut, la sfârșitul veacului trecut, a fost totuși propusă, dar nu a fost acceptată încă, a fost propusă totuși denumire de dismorfism.
acesta se consideră să fie cel mai corect denumire. Totodată, necătând că a fost propus, probabil că nu a fost acceptat în toată lumea și de aceea ce nu vedem și în literatura engleză, și în literatura rusă, și în literatura română, ele sunt foarte, foarte diversificate și probabil pentru a înțelege mai bine pentru toată lumea, anume și-a folosit toate denumirile. Pe viitor, probabil că o să contribuim la ceea că totuși aceste și anomalii și deformații și malformații să fie denumite totuși ca dismorfism, care se consideră noțiunea cea mai corectă. Ar fi totodată o intervenție moldovenească în acest domeniu. Eu nu i-am personal. Foarte utilă și foarte serios necesară. Da, mulțumim. Cu un premiu. Mulțumim. Totodată în regiunea craniofacială, ceea ce noi am spus că ce este fuziunea precoce, sau spunem craniostenozele, ele sunt cumva aparte. Ceea ce privește fuziune, lipsă de fuziune sau despicăturile, ele are și sunt aparte. Ele nu sunt unite într-un tot unic care am putea spune ce trebuie acestor copii ca să nu ajungem la defectele estetice. Și iată aici, este elementul acela, că deci, da, noi chirurgical facem foarte bine și repede, una, două și gata, într-o zi ne numărim cu dânsul. Dar pe parcursul creșterii totuși apar undeva unele momente care noi spunem că tratamentul chirurgical este de bază, dar noi nu trebuie să uităm că în tratamentul chirurgical trebuie să includem tratamentul terapeutic, tratamentul neurofiziologic și tratamentul de reabilitare, care ele, la moment, noi suntem în secție unde avem acești copii și noi permanent îi monitorizăm și acum, practic, mergem de a reda alt protocol de tratament, de prevenție acestor complicații severe, care ele la adolescență, cu părere de rău, ajung necătând la toate, operați, neoperați. Din motivele expuse de dumneavoastră, rezultă foarte clar necesitatea rezervării unei denumiri pe care să o folosim cu toții. Exact. Să începem cu Moldova. Din același motiv, mi se pare că aveți toată abilitatea, din câte am parcurs eu textul, să știți că mi-a dat mare bătaie de cap, da? Aveți abilitatea de a interveni și de a realiza o clasificare a nosologiilor prezente, da, în această patologie atât de complexă și de serioasă. Și iată catedra din Chișinău, care propune o clasificare și care propune o anumită denumire nosologică. Da, vă mulțumim. Vă stăm la dispoziție să tipărim articolul. Neapărat. Colaborăm în continuare. Nu ne oprim aici, domn profesor. Să vă rog. Puftim încă întrebări? Deci dacă nu mai avem întrebări, atunci mulțumim raportorilor pentru întrebările care au fost puse. Doamnei Silvia Răileanu, mulțumim pentru răspunsul adecvat dat la fiecare întrebare. Și în continuare, rog secretarul Consiliului Științei Specializat să ne informeze despre concluziile avizelor obținute de către doamna Silvia Răilean la etapele precedente de susținere a tezei și obiecții sau sugestiile aduse. Puțin, doamnă. Stimate domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, onorați oaspeți, dragi colegi, în Consiliul Științific Specializat au parvenit un șir de avize referitor la teza de doctor habilitat în științe medicale a doamnei conferențiar Răilean Silvia, inclusiv avizul unității primare, unde a fost realizat și elaborată și realizată această teză, care confirmă prin procesul verbal numărul 4 din 17 mai anul curent, a ședinței comune a consultantului științific, a tezei de doctor habilitat, profesor universitar, membru corespondent Academiei de Științe a Moldovei, domnul Fală Valeriu, și a catedrei de chirurgie oromaxilofacială, pediatrică și pedodonție, în numele regretatului profesor Ion Lupan.
După prezentarea materialelor tezei, audierea răspunsurilor la întrebările parvenite, aviziilor, referințelor, discuțiilor, expunerea obiecțiilor și propunerile pentru îmbunătățirea și perfectarea lingvistică a textului tezei, prin vot unanim s-a decis că teza de doctor habilitată în științe medicale, elaborată de doamna Raelia Silvia, reprezintă o lucrare științifică actuală, finalizată, metodologic realizată corect, cu o importanță teoretică și practică, conține rezultate principiale noi și prevede soluționarea unei probleme științifice importante. Teza corespunde exigențelor ANACEC înaintate pentru tezele de doctor habilitat și după redactarea obiecțiilor enunțate, poate fi înaintată pentru discuție și aprobare în cadrul seminarului științific de profil stomatologie. Următorul aviz este în a seminarului științific de profil 323-01 stomatologie din cadrul Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Țistimițanu din Republica Moldova. Conform procesului verbal numărul 4 din 26 iunie anul curent, se confirmă discutarea tezei prezentate de doamna Raelian Silvia, ședința fiind condusă de doamna doctor habilitată în științe medicale, conferențiar universitar Uncuță Dean. În urma discuției, tezea a fost înaintate următoarele recomandări. Tema tezei de doctor habilitat a doamnei Raelian Silvia este actuală, scopul cercetării fiind realizat pe deplin. Lucrarea este scrisă la un nivel teoretic înalt, forma și stilul expunerii corespund normelor actuale. Teza conține noutate științifică, valoare practică și se conformează cerințelor ANACEC referitor la tezele pentru obținerea titlului științific de doctor habilitat. Teza a acumulat 69,5 puncte, a fost apreciată ca bună, s-a menționat că necesită unele modificări, iar după efectuarea acestora și verificare de către președintele seminarului științific de profil, a fost recomandată spre promovare în Consiliul Științific Specializat. Următorul aviz este a seminarului științific de profil extern, examinat în incinta Universității de Medicină și Farmacie Grigore Tepopa, Iași, în data de 20 iulie 2023. În cadrul ședinței condusă de doamna profesor universitar Hâncianu Monica, a fost apreciată noutatea științifică, valoarea practică a lucrării, precum și respectarea cerințelor ANACEC referitor la tezele pentru obținerea titlului științific de doctor habilitat. Teza a acumulat 73 de puncte, a fost apreciată ca bună și a fost recomandată spre promovare în Consiliul Științific Specializat. De asemenea, a fost prezentat răspunsul la nota informativă privind perfectarea tezei, în care s-a confirmat modificările făcute corespunzătorii indicațiilor și recomandărilor în nota informativă elaborată de experții ANACEC. De asemenea, în Consiliul Științific Specializat au pervenit un șir de avize la rezumatul tezei de doctor habilitat în științe medicale a doamnei Raelian Silvia. Primul aviz a venit de la doamna profesor Rodica Luca, doctor în medicină, profesor universitar, disciplina de pedodontie, Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Tavila, București, România. Următorul aviz a fost de la doamna Jana Bernic, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, om emerit, șef catedră de chirurgie, ortopedie și anestezie pediatrică, Natalia Gheorghiu. Următorul aviz a fost elaborat de doamna Codoveț Oxana, doctor în științe medicale, profesor universitar, șef al departamentului de stomatologie pediatrică a Universității de Stat de Medicină din Bucovina, Ucraina, avizul elaborat de Cristofer Rania, doctor în medicină, profesor universitar, departamentul de chirurgie plastică și reconstructivă de la Universitatea Wake Forest din Statele Unite ale Americii. Astfel, toate avizele sunt pozitive, conțin afirmări concludente referitor la valoarea științifică și practică și veridicitatea rezultatelor obținute în prezenta lucrare. Se concluzionează echivoc că lucrarea corespunde tuturor exigențelor regulamentului ANACEC referitor la elaborarea tezelor de doctor habilitat, iar competitoarea merită pe deplin conferirea titlului de doctor habilitat în științe medicale. Vă mulțumesc pentru atenție! Vă mulțumesc, doamnă profesor, pentru informația detaliată în privința avizilor. Iar doamna Silvia Raelian, dacă aveți ceva
să menționați anume asupra avizelor care au fost. Eu vreau să mulțumesc tuturor celor care s-au expus, care au înțeles această lucrare și care și-au expus pozitiv referințele lor. Și eu vreau să mulțumesc pentru efortul care a fost depus, pentru care a fost aportat în aceste și totodată cu colegii din Statele Unite, care este prezent Cristofor, vreau să-i spun hello Cristofor. Vreau să-l mulțumesc pentru prezența lui la această eveniment și totodată vreau să menționez că foarte multe lucruri au fost efectuate împreună cu echipa din Statele Unite. Așezați, eu cred că da, pentru că toți s-a stat o oră în picioare, desfătat. Acum, pentru o detaliere mai precisă, să știm și a cei care nu știm pe doamna Silvia Răidean, rugând conducătorul științific, consultatul științific. Stimate domnule președinte, stimat domnule rector, academician, profesor Vestal Guru Vasine, stimat domnul profesor Vestal Horia Barbu, stimate domnule academician Eva Budimac, domnul decan al Facultății de Stomatologie și domnul decan de vârstă, profesor Bovacu Valeriu, onorată asistentă. Aș începe acest discurs în dedicat consultanților științifici care nu mai sunt astăzi printre noi, și anume acelor consultanți care de fapt au dus cel mai un lucru enorm în apariția acestei lucrări, și anume membru corespondent Academiei de Știință a Moldovei Ion Pan, domnul academician Gheorghe Țăbârnă. Și în acest context vreau să propun o minut de reculegere în memoria acestor consacrați savanți a Republicii Moldova cu renume mondial. Mulțumesc! Eu personal sunt recunoscător acestor consultanți științifici, pentru că, adevărat, ei au pus bază proiectului acestei lucrări științifici care o discutăm astăzi. Ce ține de autorul acestei lucrări, pot spune numai lucruri bune. Toți o cunoaștem ca pe un profesionist de valoare în domeniul chirurgiei oromaxofaciale a Republicii Moldova. Mulți ani în șir a asistat și a efectuat personal cele mai complicate operații, intervenții chirurgicale din acest domeniu. Iar în ultimii ani este lider și ocupă și postul de șef de catedră a chirurgiei oromaxofaciale pediatrică. Discutându-se destul de bine în viziunea mea în aceste timpuri destul de complicate a societății noastre. Cu siguranță această lucrare ar fi trebuit să apară cu mult mai mult timp înainte, dar de multe ori circunstanțele dictează apariția unei lucrări științifice. Fără îndoială, toate calitățile dumneiei spun un singur lucru, că dumneiei merită să obțină acest titlu de doctor abilitat în științe medicale și propun, fără îndoială, comisia să susțină această idee și să-i aprobăm acest titlu. Vă mulțumesc! Dat fiind faptul că mai avem un consultant științific, eu cu engleza mea cam așa, am să rugăm pe doamna Puncuță ca să dea cuvânt doamnei Elita. Slide tip. Hello to everybody. It's a huge honor to have you here today. So please be a professor from North Carolina, USA, Winston-Salem, Lisa Rene David,
We are invited to say a few words about the scientific paper of Dr. Brilliant Sylvia. Please, you're welcome to introduce yourself and to pass through your speech. Nu, este în sesiune, s-a pus o dimineață stare și s-a pus o sesiune. Dear Professor Liza Dedic, welcome to the State University of Medicine and Pharmacy Nicolae Pestrițanu. It's a huge honor to have you here today for this wonderful event, scientific event. Please, you are invited to have some words about the scientific paper of Dr. Sylvia Rălean about the thesis of medicine. Please, you are very welcome. Okay, so in this case we could continue, okay, if the Professor Liza Dedic will be here, so you are free to have your speech and always you're welcome to be present here. Thank you so much. Deci, în continuare, oferim cuvânt referințelor oficiali și clar lucru că permitem prima dată doamnei, da, academician, Eva Gudumac, pentru expunerea avizului. Eu vă mulțumesc. Probabil auditorul se gândește ce caută un chirurg pediatru aici pentru stomatolog. Eu să vorbesc pentru mine este o onoare. În primul rând că când am învățat eu pediatria, noi am învățat stomatologie, era un profesor fetisul. Cred că nu țin minte atunci de stomatologie, ce e, dar învățat. Acum, pe parcurs, desigur, aceste malformații congenitale sau anomalii care sunt, se tratează la noi în clinică și vreau să zic cândva învățătoarea mea, academiciana Natalia Gheorghiu, o cadonat dezmorfismul lui domnul Titarev, care era chirurg la adulți și care a început a face chirurgia, noi o făceam la copii, această chirurgie, cu buze de gură de lup, buze de iepuri, vreau să vă spun așa, ceea ce o fac acum în România, toți chirurgii pediatri. Profesorul Gheorghiu iubea foarte mult pe Titarev, că el operează bine și o transmis aceasta. Prin urmare, noi, ca atare, efectuam aceste intervenții chirurgicale. Următoare, domnul profesor, membru corespondent Ion Lupan, a trecut prima specializare după stomatologie la noi în clinică pe anomaliile congenitale. Da? Sunteți acord? Următoarea, că eu am repetat ori, chiar de multe, multe ori, am operat împreună la spitalul oncologic patologie în regiunea dată cu domnul academician Hârnă. Prin urmare, vedeți că, ocazional, sunt această tribună. Acum, atunci când domnul profesor stomatolog a dat întrebarea și a vorbit în privința aceea că s-a făcut așa un material vast, așa bine raportat, de ce nu vorbește despre o clasificare? Eu aș zice că aveți, într-adevăr, de plină dreptate. Doar clasificările care sunt în Republica Moldova, ele pot fi clasificări de lucru. De lucru clasificări, dar așa generale trebuie să le treacă pe undeva. Dar este o idee foarte interesantă. Acum trec la material, în conformitate cu reperele orientative ale regulamentului în vigoare și mă refer la baza teoretică a tezei. Desigur că n-am să povestesc tot, deoarece a fost un raport foarte interesant, un raport foarte așa amplu și craniostenozele se operează la noi în clinică, că avem serviciul de neurochirurgie, săptămânal 2-3 pacienți cu craniostenoze, e cam ușor,
Dar vă zic așa, că la etapele cât eu cunosc, de când noi am deschis neurochirurgia, noi aveam pe an 2-3 pacienți. Dar atunci când acum au apărut copii pe care crește 500, 700, 800, până la 2 kg, 500, s-au pornit intervențiile chirurgicale foarte așa multe pe patologie dată și desigur era domnul gestorul care displaziile acestea care apar paralel cu anomaliile și serile displazice care trebuie corectate și așa mai departe. Așa că sunt la curent cu toată patologia, atât prima parte cât și a doua parte, două compartimente care au mecanisme patofiziologice diferite, modificări diferite și prin urmări și tratarea lor științifică este diferită, dar vedeți că doamna competitoare a avut capacitatea să le unească, să le completeze și să unească aceste mecanisme patofiziologice care sunt prezente. Acum trec la baza teoretică a vieții. Activitatea practică demonstrează permanent că medicul, indiferent de specialitate, este deseori confruntat cu diferite suferințe ale copilului, dintre care unele sunt de natură congenitală și necesită rezolvare chirurgicală câteodată la etapele precoce. Întârzierea diagnosticului în caz de afecțiuni malformative și implicit a intervenției chirurgicale pot avea în multe cazuri consecințe nedorite care pot să umbrească bucuria de a trăi a viitorului adult. În chirurgia oromaxilofacială și în special la malformațiilor craniofaciale la copii, în prezent se remarcă o creștere continuă a afecțiunilor malformative despre cei ce am vorbit. Studiile efectuate în ultimii ani de către cercetători din lumea întreagă arată că deformațiile date au un impact semnificativ nu numai asupra copiilor, dar și a familiilor, sistemului de sănătate, societății și unii din ele nerezolvate chirurgical determină invaliditate, termen lung, stau desigur pe spatele celor care activează și care mai aduc careva surse financiare în societate. În numeroase raporturi de literatură, afecțiunile malformative date pot avea origine genetică. Desigur, ca să ne apreciem de originea genetică, se cer studii speciale și fiecare teză efectuată, ea deschide noi direcții de cercetare. Prin urmare, eu socot că teza care s-a efectuată, doamna Silvia, ea deschide o direcție de cercetare în ce depinde problemele genetice și bolile ereditare care apar. Asta este foarte important, dar v-ați atenționat la geneza infecțioasă, din mediu, deci în cele mai multe cazuri este deficit de identificare de etiologia lor. Cunoașterea nivelului prevalenței bolii, a factorului etiopatogenetici, a particular de răsăpine cu parafincilor, complicațiilor asociate, a morbidității post-operatorii, deoarece nu se oprește totul în la efectuare operația, apar morbidități, nu-i place, nu-i vrea operație libertate. Este necesară pentru constituirea unei imagini reale a fenomenului, da? Imagine. Deci știți că dacă îți povestesc că prea mult am să vorbesc. Imagine care va avea rolul de a sta la baza strategiilor și măsurilor diagnostice medico-chirurgicale ce se spun în acest domeniu. Lucrările expuse de doamna Silvia Raelean abordează caracteristicile clinico-funcționale, imagiste, biomorale, bacteriologice care le-au făcut domnul expus, histopatologice, medico-chirurgicale ale deformităților craniofaciale la copii, afecțiuni frecvent întâlnite atât în lume cât și în Republica Moldova. Astfel, teza abordează o temă de studii complexe cu profil interdisciplinar. Autorul analizează publicații din literatura de specialitate care reflectă un fundament teoretic solid, formulează clar problemele existente pe care ulterior și le soluționează. Inovația și originalitatea științifică, dumneavoastră ați vorbit, dar eu le-am spus așa, că autorul elaborează concepte noi în domeniul cercetat. Pentru prima dată, Republica Moldova a studiat aspectele clinico-epidemiologice ale dismorfismului craniofaciale. Pentru eficientizarea analizei comparative a două loturi de pacienți luați în studiu, doamna abordează și formulează conceptul patologiilor malformative date. Autorul a propus propria viziune referitor la factorii etiopatogenetici, a celor de risc prenatal și ereditar, cât și starea medico-socială a familiilor, nocivitățile familiale, ancheta nutrițională, dar și mecanismul patofiziologic și afecțiunilor malformative craniofaciale prin prisma abordării individuale,
sau personalizate, care este acum la modă, contemporane și complexe, o nouă platformă teoretică fundamentală în dezvoltarea textului malformativ de date. Valoarea practică a cercetării e dimensionat faptul că rezultate științifice obținute privind epidemiologia, impactul malformațiilor congenitale, care sunt rezultatul abaterii de la dezvoltare embrionară normală, determinată, dar și impactul complicațiilor pot fi utile pentru fortificarea sistemului de asistență medicală, socială și de recuperarea pacienților cu afecțiunile date. Au fost completate cunoștințele fundamentale cu date noi despre rolul diagnosticului antenatal, conduita corectă a sarcinii și a nașterii, asta este foarte important ca știi să naște așa, aportarea asistenței chirurgicale specializate, dar și alegerea opțiunii chirurgicale optime, atacți chirurgicale diferențiate pentru fiecare caz în parte. Autorul a elaborat și a introdus în practică noi tehnici de diagnostic, de evaluare clinico-paraclinic, de tratament medico-chirurgical, procedee care îl permite dezvoltarea normală a creierului, dar și a unui nivel optim de armonie estetic și funcțională, prin urmare este foarte important. Nu numai funcțional, știți, scăciură, dar să ai și anatomic să fie frumoasă. Prin urmare, este o tentativă ca și pe viitor de lucrat în direcția dată și de îmbunătățit atât din punct de vedere anatomic, cât și funcțional. Și atunci toți au să vă zic că mulțumesc, că o să fie frumoși. Autorul a introdus un complex de criterii clinico-funcționale, rezultatul obținut elaborând criterii pentru analiza detalată a restabilirii funcțiilor neuromusculare diminuate în patologiile date comparativ cu craniostenoză. În premieră, doamna Silvia Răilean a format un program diagnostic operativ pentru diagnosticare, prognozarea, soluționarea complicațiilor postoperatorii atât pe corp cât și la distanță, dar și pentru evitarea lor la etapele vieții. Calitatea metodologică a cercetării. Obiectivul principal al studiului l-a constituit cercetarea multidisciplinară, complexă, tratamentul chirurgical la pacienți cu afecțiuni malformative, cu elaborarea abordului reconstructiv chirurgical în viziunea eficientizării rezultatelor imediate, tardive, dar și ameliorării stării de sănătate copilului și aspectului lui estetic. Scopul principal al tezei a fost bine formulat, iar cele șase obiective ale lucrării trasează clar și cele șase concluzii generale la sfârșit. Desigur, studiul reprezintă toate aspectele, inclusiv modelarea statistică a datelor. Astfel, studiul a fost efectuat în conformitate cu respectarea tuturor cerințelor în vigoare. Obiectivele prezintă trepte de bază care urmează a fi parcurse pentru atingerea scopului major și ele au fost și ele s-au referit la etimologia dismorfismului, la elaborarea unui protocol de screening în scopul urmăririi evoluției rezultatului tratamentului chirurgical reconstructiv. De asemenea, din punct de vedere important, a fost și că pentru soluționarea sarcinilor propuse au fost utilizate cele mai moderne și contemporane metode clinico-funcționale, biomorale, imagistice, patomorfologice, parce contribuite la realizarea multidimensională a obiectivelor propuse, ceea ce a fost foarte bine demonstrat. Conceperea și calitatea textului, luând cunoștință de teză de doctor habilitat în științe medicale, doamne conferințean Silvia Răilean, menționez că teza prezentată este o lucrare fundamentală, teoretic, cât și practică, actuală, este valoroasă, având ca subiect de cercetare una din cele mai dificile probleme ale chirurgiei ormaxilofaciale și anume anomaliile craniofaciale la copii. Materialul supus studiului este de volum suficient și bine prelucrat. În teze sunt relatate rezultate evaluării și a tratamentului 3.990 copii de vârstă școlară. În baza unui chestionar pe parcursul a 10 ani, autorul a selectat 800 de copii cu asimetrie craniofaciale. Tratamentul chirurgical a pacienților cu asimetrie a fost realizat conform protocolului al chirurgicalei de reabilitare copilului. Planificarea reabilitării estetice funcționale a fost efectuată după sistemul de gradație a lui stație. Corijarea și controlul minuțios al feritor defecte estetice au permis obținerea rezultatelor satisfăcătoare la acești pacienți la etapa intervenției chirurgicale reconstructive. Acest dezidrat se bazează inclusiv pe tehnici noi chirurgicale de soluționare a anomaliei date. Lucrarea corespunde ca structură și conținut raporturilor înaintate de în acest,
care este logic structurată, constă din produsul celor 5 capitoli, din ele material și metode, rezultate, discuții, concluzii, teza, conține 164 de teze de bază, 50 de figuri, 43 tabele, biografie, 21 surse, 2 anexe, declarația privind asumarea răspunsului și călătorii. În compartimentul introducerii este argumentată actualitatea și importanța problemelor din cercetare. Se aduc date elocvente de ultima oră despre evoluția informațiilor date la copii în contextul problemelor și provocărilor contemporane pe contalul posibilităților. Tehnicilor diagnostice, chirurgicale de reconstrucție și a rezultatelor clinice la distanță după aceste intervenții, prin urmare, ca să arăta și rezonanța radiomagnetică, deci metode contemporane. Capitolul 1. Este expus 15 pagini și conține 5 concluzii. Prezintă o analiză și sinteză detalată, publicația științifică din țară de este hotare, monografie, articole, titluri și așa, prezent epidemiologie, particularitățile clinice, de tratament, complicații postoperatorii, cât și rezultate precoce la distanță. Au fost identificate principale provocări, constrângeri și probleme cu care se confruntă știința chirurgicală contemporană în abordarea infecțiunilor date. Dificultățile caracteristice acestei probleme impun necesitatea aprofundării studiului clinico-paraclinic multidisciplinar a informațiilor date la copii și revizuirea atitudinii față de tratamentul medico-chirurgical care îl făcea noi cândva, care azi este totul altul. Obiecțiile capitolul 2, dar nu. Material și metode cercetare expus pe 14 pagini, conține 5 concluzii, studii au fost efectuate în clinica de acum înțeles, care și două lucruri de pacienți, disimul este tot așa bine venit, disimul este prezent după toate rigorile comitetului de etică a cercetării a Universității de Medicină, corespunde în ghegul cerințelor pentru peștele de doctor calitate în științe medicale. Pentru prima dată, Constituitoare a introdus în cercetare și a demonstrat că la copii craniostenoze de reglare funcție poate fi cauzată nu doar de patologie structură anatomice locale, dar și de afectare sistemului nervos, formând un complex tipular al legăturii patologice comune. Autorul confirmă că în patofiziologie complicațiilor secundare severe inițial debutează modificările patofiziologice locale, iar ulterior, mai tardiv, se implică și alte procese polisistemice, în special cu directori neurologice. Autoarea conchide la necesitatea implementării unui algoritm diagnostic la etapele precoce, dar și la necesitatea intervențiilor chirurgicale reconstructive pentru profilaxie complicațiilor secundare vitale, a ceea ce este în piese și n-ați vorbit în raport, pentru că aveți și tratamente medicale, tratamente de susținere și așa mai departe, e foarte bine vizit și foarte bine le-ați documentat, numai că aici nu le-ați expus. Dar asta nu este o parte negativă, pentru că încheiază tot excelent. Capitolul 3. Este expus 4 de echipaje, conține 5 concluzii. În perioada analizată în studiu au fost evaluate particularitățile clinico-paraclinice, inclusiv examenul imagistic, neurofiziologic. În capitolul dat, autorul argumentează rolul factorului nociv, predominanță în infecțiune, dar se completează unele mecanisme patofiziologice, în special copiii cu afectarea aparatului masticator în craniu stenos. Autorul analizează în detalii tipul leziunii, modalitățile tehnice diagnostice în fiecare caz în parte. Sunt obiectivizate și demonstrate principiile pregătirii preoperatorii acestor bunari pentru etapa reconstructivă, stabilind determinanții clinici, obiectiv și în aceeași vreme rolul anesteziei oromaxilarii la pacienții dați, care este foarte important, deoarece cunoaștem care este partea negativă anesteziei în situația dată și greutățile care se întâlnesc în atributul în timpul intervenției chirurgicale. Capitolul 4, expus pe 50 de pagini, autoarea vine să argumenteze locul deosebit și rolul important al chirurgiei reconstructive în soluționarea dismorfismului craniofacial. Sub aspect practic, sunt puse în discuție tehnicile chirurgiei reconstructive folosite în tratamentul pacienților cu două tipuri de dismorfism. Am văzut aceasta. Sunt prezentate tehnici operatori aplicate pe bază experienței clinice, menționând tipul intervenției chirurgicale. Sunt prezentate tehnici inovative cu principii de prevenire complicațiilor schimice. Cercetarea relevă principii obiective în selectarea tehnicilor chirurgicale, în special a pacienților cu diferite patologii concomitente, și aici ar zice eu
Am văzut manualitatea doamnei Sigărăianu, care operează de studii frumos, de studii grijește și fără mari hemoragii. Rezultatele statistice a studiului regelor, rezultate precoce și a distanță sunt satisfăcătoare. Consider reușită relatarea oporului, ca la bază ameliorării rezultatelor de bază, îl constituie remodelarea craniostenoze la etapele precoce. Fapt ce asigură stoparea procesului patologic, restabilirea aspectului estetic a relațiilor funcționale. Modificarea procesului senzorial. Dacă obținut relevă rezultate excelente bune, care nu necesitau tratament chirurgical suplimentar. Consider reușită concluzia autorului că vârsta optimă pentru intervenție chirurgicală în mod programat în craniostenoză este vârsta cuprinsă între 3 și 9 luni de viața copilului, fapt ce poate asigura dezvoltarea normală a creierului copilului viitor. Și vreau să vă zic că noi am întinerit și intervențiile chirurgicale în lăsasele congenitale de șold. Noi începem a interveni chirurgical începând 3 luni de viață. Prin urmare, aceasta este foarte argumentat, binevenit și corespunde cu date din literatura mondială. Bravo! Rezultatul obținut și discuții expuse pe 12 pagini. În cadrul cercetării efectuate, autorul analizează în detalii 426 de cazuri familii în care au fost identificate 3 afecțiuni malformative craniofaciale cu plagiocefalie, craniostenoză nesindromică și cu craniostenoză sindromică, 14 cu disputatorie nazolabială. Consider reușită încercarea autorului de repartiza și stratifica structura dezmorfismului craniofacială copii, rolul factorului nocit, hipoxia, asfixie, traumatismul craniocerebral. Mai ales la cei copii care s-au născut prin operație cezăreană, care tot s-au fost s-aduc la un Cernievski, care s-au tot foarte bine să-i faci operație și mama să nu țâmbi și a să fie tare bine cu copilul. Asta e cea mai mare neurologie. Copilul trebuie să nască în durere, el trebuie să nască natural, el trebuie să nască și să alimenteze de la mamă cu stem ce pune și toate celelalte și totodată operațiile cele care noi le recomandăm deoarece antenatal se apreciază că este o craniostenoză sau sunt o microcefal sau mai știu ce, asta este desigur o nereușită. În baza analizei manifestărilor clinici la pacienți luați în studiu, autorul constată defecte în structura alimentației la 70% copii, pentru că alimentează alimentația artificială, că mama se păstrează figura. Consecințele traumatismului psihical în 48% din cazuri de atâtea orice scui trage, asăptorice infecția, la 22% nimeni nu cunoaște între potcul, citomegalovirus, herpesul, toate infecțiile, gloriere ca atare, lasă niște consecințe grave supra creierului, supra ficatului, supra organului de regenerare. Dacă asta e foarte interesant, mi-a plăcut foarte mult. În mod aparte, confirm rolul a 12 tipuri de intervenții chirurgicale selectate de autor în baza criteriilor de diagnostic clinic și magistic, date completate cu gradul de decompensare structural-anatomică și funcțională a schemelor implicate. Autorul inovativ, la nivel național, argumentează 12 abordări chirurgicale recent din tipul de formație craniofacială. Remodelarea completă a bolii craniene la 5 copii, deci în 16-7% din cazuri, a fost atinsă cu eficiență maximală post-operatoriu utilizând tipul 4 acestor intervenții chirurgicale și confirmă aceasta. Salutabilă este analiza statistică și metodologia dată obținută care corespund rigorilor pentru acest tip de cercetări științifice. Asigurare bibliografică. Au fost utilizate 221 de surse bibliografice, majoritatea lucrărilor citate prezintă surse științifice noi din ultimii 5-7 ani, ceea ce ne convinge că nivelul științific a rezultatul obținut de literatură a fost comparate cu ultimele rezultate a științei contemporane. De asemenea, este de menționat că majoritatea surselor bibliografice folosite sunt, la care autorul face referință, prezintă articole din reviste prestigioase de peste hotare, Scopus, Factor de Impact, dar cel mai principal, că nu uită să citeze și să avanțeze Republica Moldova. Calitatea concluziilor generale și a recomandărilor
sunt 6 la număr și recomandări tot 6 la număr. Ele sunt logice, complete, informative, motivate, corespund conținutului și valorii studiului complex, multidisciplinar efectuat și pot contribui la ameliorarea rezultatului tratamentului chirurgical și la o reabilitare sociomedicală mai eficientă a acestor bolnavi pe baza unui algoritm diagnostic și tratament care l-a elaborat, deci a unui protocol clinico-terapeutic pentru acest pacient, iarăși elaborat personal. Rezultatele obținute sunt publicate în 52 lucrări științifice și comunicări, care cuprind în totalitate suficient conținutul tezei. Corespundere conținutului tezei temei abordate. Conținutul tezei corespunde totalmente temei de cercetare. Scopul obiectivelor propuse care au fost atinse, iar publicațiile tezei reflectă întregime conținutul lucrării. Obiecții și sugestii. Ele au fost expuse pe capitole evaluate la etapele precedente, analize tezei și acum obiecții n-am. Nu mai vedeți recomandări, de atât adevăr, că într-adevăr s-au încet mult. Concluzie generală. Teza de doctor candidat în științe medicale elaborată de doamna Silvia Avean, conferențiară universală, tema criterii de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale a copiii, specialitatea 3201 stomatologie, reprezintă o lucrare științifică actuală, finalizată, metodologic realizată corect, cu importanță teoretică și practică, care corespunde exigențelor anacetei Republica Moldova, înaintat pentru tezele de doctor calitate în științe medicale și recomand aceasta ca membrii Consiliului Științific să înseamnă expunerea, munca depusă în această teză, nopțile nedormite, până în sertul copiilor, că e vreau să mănânce, dar aici trebuie să-l hrănești prin sondă, a părinților care doresc ca două zile de acum copiii să-i pun la televizor, să-i răzghitare frumos. Și, iar competitoare Silvia Avean merită acordarea titlului științific de doctor în calitate în științe medicale. Să vă zic așa la sfârșit, m-a impresionat foarte mult munca enormă depusă în teza dată, dar cel mai principal, îndrăzneala de a lua așa o lucrare. Nu mai bine să iau un copil frumușel, cu dinșori normal, să-i meripuiește cu lua care și mai știu mai departe, decât să iei așa un copil care să-ți asumi răspunderea, să-l faci frumos anatomic, să-l faci frumos funcțional, din toate puncte de vedere. Aceasta este o muncă enormă. Și eu vreau să zic așa, toată vremea apreciez la savanți, la cei care completează numărul savanților. Eu toată vremea apreciez acea muncă enormă care o depun, acele zâmbete care le întoarceți în familie și pe cele totodată probleme care vă depășesc. Vă depășesc în punct de vedere, copilul este displazic. Nu numai displazic din partea vieții sau mai știu ce, displazic din toate puncte de vedere. Și nu poți face o păpușă dintr-un copil care este așa de mult modificat. De atâta eu vreau să vă zic la toți stomatologii, să vă doresc ca munca dumneavoastră să fie apreciată și toți pacienții dumneavoastră să fie mulțumiți, iar dumneavoastră să aveți minute de fericire pentru ceea ce faceți. Doamna Silvia, ești bravo. Eu te-am văzut și în prima operație, și la pacientului, și în toate. Dar având alături un soț ca domnul profesor, da, Leon, care este alături, da, și care, într-adevăr, te-a ajutat să faci o analiză neurologică, neurofiziologică la nivel, toată vremea spun așa, tineret, știți cu cine să vă căsătoriți? Oare cu cineva care să vă ajute. În spația dată nu poți fi careva probleme, că din punct de vedere a evaluării neurologică nu s-a făcut corect. Alături profesorul, care într-adevăr așa, felicitări pentru familie dumneavoastră, vă mulțumesc. Și dacă am vorbit de acum, nu de acum. Mulțumesc, doamna, doamna academician. Să fiți pentru noi o femeie care e demnă de luat etalon al femeilor, etalon al chirurgiei și vreau să vă mulțumesc din tot sufletul pentru apreciere, pentru munca depusă. Și totodată vreau să vă mulțumesc pentru toate sfaturile care eu le primesc de la dumneavoastră zi de zi, cu toate că suntem parcă stomatologi pe altă parte, parcă suntem chirurgi pediatri, dar totodată, de fiecare dată, apelez la dumneavoastră
și sfaturile dumneavoastră sunt foarte utile. Iar astăzi mulțumesc pentru apreciere, poate nu am meritat atât, dar oricum vă mulțumesc foarte mult și sper pe viitor o colaborare mai amplă din punct de vedere interdisciplinară și să includem fără duci poate în acest tratament și neurologie. Deoarece, dacă ați spus de soț, vreau să menționez că aici, pe parcursul a vieții, cât noi suntem împreună, discuțiile noastre sunt anume în regiunea capului și gâtului la copii. Unde e neurologia, unde e stomatologia, unde e chirurgia. De la început el spărași ne s-o cătea pe noi stomatologi, dar pe urmă totuși am reușit să-l includ în, în problema noastră și s-a inclus atât de mult, că de acum nu poate ieși. Eu vă mulțumesc foarte mult. Dat fiind faptul că este la legătură doamna Liza David, îi dăm cuvântul dumneiei și pe urmă mergem mai departe, da? Dear Professor Liza David, you are welcome to have your speech about the scientific paper of Dr. Silvia Ralian. Please, it's a huge honor to have you around us at the State University of Medicine and Pharmacy, Nicolae Tăstemesanu. Please, you are very welcome. Thank you. Can you hear me okay? Yes. Yes, yes. Great. Well, thank you for this great opportunity. It's quite an honor to be included in this presentation today and to have a few minutes to talk about the work that Silvia and her team has done. I've known Silvia and the group and Valdova for more than a decade now, I think almost two decades. And it's over that time I've gotten to see her flourish as not only a superb surgeon, but also a great scientific mind. She has done amazing work in the area of craniofacial anomalies, including cleft work and craniosynostosis, and plagiocephaly as well. Through the long interactions we have had with Silvia and her team, we have gotten to come over there and see all of the fabulous work they are doing, as well as they have collaborated with us here, starting first with just a simple, complicated craniofacial case, now leading to the introduction of all types of craniofacial reconstruction. Silvia was very thoughtful and methodical in terms of what she introduced clinically and making sure that there was always good science behind it. And then she was very critical of her outcomes, looking at each case to see what she could do better and learning from each case. I think it's amazing what she has built in Moldova in the craniofacial arena and how she has changed the lives literally of hundreds of children, not only the one she's operated on, but what she has brought will allow hundreds of children in the future to have these same opportunities. I couldn't be more proud of what she has accomplished. You are very fortunate to have her in your institution, as are the citizens and children of Moldova from benefiting from all of her excellent clinical skills. I have been impressed with her ability to publish and to engage not only in the regional arena, but also internationally. She's presented at meetings here in the United States as well as across Europe and has published that data. She is an outstanding representation of your institution, and I just want to commend you on the process that she's gone through and her accomplishment today. It has been my pleasure to work with her, and I am certainly excited about what the future holds for us together, as well as for her and her group in Moldova. And I thank you so much for the opportunity to be able to speak today. Thank you. Thank you. Dear Liza, thank you very much for your presentation, for everything that you did for me, and I would like to mention one thing that my thesis and the idea of my thesis come from Wake Forest, and especially for you. And thank you very much for your support in doing my scientific work. Thank you very, very much, and your team. Thank you. Thank you.
It's been our pleasure. Thank you. Următorul referent, ușa rugăm pe domnul academician, domnul Burdui. Vasile. Mulțumesc. Înainte de a ajunge la tribună, aș ruga pe doamna secretară să citească ultima frază a referatului de acceptare a avizelor. Pentru că n-am înțeles ceva. Nu, ultima frază. Ultima care ați citit-o. Da. Rezultatelor obținute. Se concluzionează echipă că lucrarea corespunde tuturor exigențelor regulamentului ANACEF. Probabil asta. Ultima frază arată că nimeni nu e de acord cu referatele. Pentru că cuvântul echivoc se folosește totdeauna cu particula fără înainte. Deci spunem fără, s-a aprobat fără echivoc. Ori la dumneavoastră spune că s-a aprobat cu echivoc. Deci pe invers. Vă mulțumim mult, domnul Cătician. Nu e nicio problemă. Iubim limba rusă la fel de mult și ca dovadă am să vă spun ceva și vă rog să mă traduceți, doamna secretară. Ștoteles ca ceaiețea inev buriu, inev dojd. Am dreptate? Da. Cum e? Spune, traduceți, vă rog. Dar nu înțelege. Și scriu și mai departe. Da. Este Eminescu nostru cel drag în rusește. Probabil că nu știți și dumneavoastră. Ceea ce vreau eu să vă spun astăzi, am scris în referatul acesta de 5 sau 10 pagini. Nu cred că aveți răbdare necesară să mă ascultați. Totuși, cazul pe care l-am pus astăzi, l-am spus în discuție, merită un efort de audiție. Și atunci am să vă spun opinia mea cu privire la această teză și la această persoană pe care, domnul decan, să mă iertați că am să fac un gest necuvenit și am să o invit să ia loc pe scaun. Pentru că dacă ați observat, stă cu minte în picioare și nu mi se pare o poziție demnă de un candidat, de un doctor în știință abilitat și de o persoană feminină atât de delicată. Și am să insist puțin pe această delicatețe. Prezentarea mea nu va fi una obișnuită. Scrie acolo tot, am luat pe capitole frumos, totul e trecut. Înainte de toate, vreau să vă felicit pentru nivelul discuțiilor, pentru nivelul tezei pe care am ascultat-o aici. Mi se pare că în această instituție se face cu adevărat știință și că academismul este la el acasă. În al doilea rând, vreau să felicit pe domnul îndrumător de doctorat, pe domnul Fala, sub mâna căruia, în bună parte, am înțeles că această teză a fost definitivată, deși a fost începută de alți colegi. Trebuie să mă opresc și asupra doamnei profesoare, care este uimitoare prin delicatețea domniei sale. Pot să o laud, domnul profesor, nu? Da. Cu părere de rău, cu jumătate de voce a spus-o, dar am înțeles că e de acord. Pentru că este cu adevărat o ființă cu adevărat delicată și fizic și intelectual, din câte am constatat în întâlnire pe care le-am avut și la ea și aici. A dispărut imaginea chirurgului dur și voinic care operează în forță. Și a fost la Moscova o chirurgă, ala și nu mai știu cum o chema, era o osteologă. Opera osteologie, care era foarte bărbătoasă, a fost prima femeie chirurg în clinicile din Moscova. E Dovăr de la Volcov. Da. Da.
doamna profesoară este, ca fizic vorbind și intelectual, opusul acelei științe, care a fost o foarte bună chirurgă. Învinge și trece handicapul forței prin delicatețe și inteligență, prin dibăcie și prin abilitatea pe care o demonstrează în plagă. În ce privește lucrarea și planul de cercetare și celelalte? Fără îndoială, planul, subiectul de cercetare este fabulos. Fabulos prin implicarea aceasta neurologică, stomatologică și până la urmă social-comportamentală. Atât de complicate sunt lucrurile, încât la un moment dat trebuie să te gândești. Ce faci? Prelungești o anomalie care aduce suferință sau încerci să îmbunătățești starea respectivă? Intervenția ta schimbă cu ceva statutul social acestei persoane? Este o problemă de conștiință profesională. Și cei care lucrează în domeniu sunt deja afectați, vă spun sigur, de importanța hotărârilor pe care trebuie să le ia. Mergem mai departe. De ce ajungem aici și avem atâtea anomalii și ele în creștere? Degenerează specia? Ar fi un semn de întrebare și este posibil, pentru că toate speciile, spune Darwin, se nasc, se dezvoltă și mor. Este o specie care își grăbește pieirea prin poluare, prin droguri, prin schimbarea stilului de viață natural, sunt multe probleme pe care trebuie să ne le punem. Și o altă chestiune, când trebuie intervenit medical? Nu se poate interveni mai repede prin planning familial decât cu bisturiul pe o persoană anomaliată sau dismorfică, ca să folosesc și eu termenele. Iată întrebări care trebuie spuse. După aceea, l-am operat. Recuperarea pe care o face îl aduce până în ce stadiu? Este în continuare un handicapat social? Este un dependent social? Am prelungit o stare de, să spunem, suferință socială? Sunt probleme de conștiință medicală pe care un medic chirurg și le-a pus cu siguranță la fiecare caz în parte. Chirurgia aceasta este grea, mai ales prin această presiune de conștiință profesională pe care o face. Nu necesită forță, e o chirurgie delicată, pe distanțe mici, pe suprafețe mici, dar pune grele probleme de conștiință medicală. Nu am întrebat-o, probabil că vreodată va povesti. Cercetarea pe care a organizat-o se desfășoară într-un algoritm absolut perfect. Standardizează, dacă ați observat, metodologia de examinare mai întâi, aplică metodologia de examinare standard pe loturi normale, își stabilește în felul acesta un sistem de referință, pentru că sistemul de referință din literatura mondială este extrem de fluid și variabil. Și e greu să te orientezi după. Pe de altă parte, situația antropologică a populației la care se referă ei este alta decât antropologia noastră. Aceeași anomalie acolo poate să aibă anumite dimensiuni și anumite caracteristici, iar la noi alta. E o temă de subiect de doctorat din care mai puteți scoate încă trei, doamna profesoară, cu ce ați făcut dumneavoastră. Și aș putea să merg și mai departe, dar mă gândesc că este prea târziu și nu vreau să vă obosesc. Doamna academician m-a rugat să spun gluma cu anomalia. Pentru că toți cei care au pe televizor, mai ales din afară, erau, doamna i-a identificat cu diverse anomalii pe care mi le-a comunicat. Se spune că seara în bibliotecă, lordul ședea cu familia. Zice, s-a făcut 10, toată lumea la culcare.
se duce lordul să sufle. Avea o anomalie. O mandibulă retro. Zice, nu se stinge. Lady, soția, ino și sufletul. Avea anomalie inversă. Nu se stinge. Zice, Eduard, copilul cel mare, ino și stinge luminoarea. Totul se petrecea la un nivel de calm și de echilibru englezesc. Ăsta vine, avea o deviație mandibulară. Nu se stinge. Cheamă pe Diana, zice, să stingă ea. Diana era numai iată invers. Nu se stinge. Atunci lordul se îngruntă și îi spune lui John. Valetul. John, felul de stinge luminare, familia trebuie să gardă la cântare. John vine, umezește degetele și stinge luminare. Atât de acolo. Vă mulțumesc că mi-ați permis să spun și o glumă. Mulțumite, profesor, mi-ați deselit de binele, iar eu vreau să vă mulțumesc pentru efortul care ați depus, pentru cel că ați avut răbdare să veniți până la Chișinău și să vă vedem în rândurile noastre, iar eu vreau să spun că ce întâlnindu-mă cu domnul profesor, am primit o deosebită plăcere în Iași și mă închin în fața dumneavoastră, în fața cunoștințelor dumneavoastră, care vă cunoaște mai mult de pe cărți, dar acum am foarte mare onoare să vă cunosc și, într-adevăr, vă mulțumesc pentru tot. Mulțumesc! Următorul referent oficial, care, într-adevăr, în zile de astăzi și-a lăsat foarte multe lucruri nefinalizate la București, te rugăm și mă-mi vine la tribună, este domnul profesor Horia Mihail Barbo și din partea colectivului de stomatologi din Republica Moldova sau de la facultate, vă felicităm cu funcția nouă primită, da, președintele colegilor medicilor, stomatologi din București. Parcă asta e, ne-au venit la noi aici așa o... Așa că felicitări și să faceți lucruri bune. Mulțumesc foarte mult. Se aude, nu? E deschis. Așa este. Nu știu, felicitările astea nu mă ajută foarte mult pentru că avem o masă lucruri foarte grele ce avem de pus pe picioare înapoi. Acolo. Dar oricât de importante erau, am venit aici, deși azi, teoretic, trebuia să preia o funcție de președinte la București, dar ne-am mutat-o pentru luni. Pentru că de câte ori am o invitație către Chișinău, către universitate, las totul baltă și vin aici. Îmi place foarte mult și ce e foarte interesant e că de fiecare dată am învățat ceva. Și de la doctoratul de data trecută și de la conferințele la care particip și de la domnii profesori și de la doamna profesor acum, lucruri foarte interesante. Noi nu avem așa ceva, așa departament, la Titu Mărescu și nici, nu cred că nici la Davila nu este așa ceva, pe partea de chirurgie maxilofacială. Ar fi foarte interesant și foarte util pentru copiii noștri să fie deschis în asemenea departament și asemenea disciplină. Da, ar fi multe de învățat aici. Mulți pacienți, am spus de la trecută, mulți pacienții din bucătăria mea, din clinică, din la domnul profesor Fală, orice problemă de articulație, este urcă în avion sau mașină și vin aici. Nu contează distanța, sunt mulțumit că fericit că au putut să scape cu bine de probleme. Da, așa că mulțumesc foarte mult, domnule președinte, pentru invitație, domnule decan, stimate doamne profesor, academician și domnul profesor academicien. Sunt onorat că sunt aici de față cu dumneavoastră. Vreau pe scurt, foarte pe scurt, să vorbesc despre doar despre partea de introducere și despre partea de concluzii a tezei. Nu se vede bine, nu? Da. A tezei, criteriile de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii. Știm toți că aceste anomalii congenitale constituie o preocupare foarte mare, majoră chiar, de sănătate publică, prin faptul că intră în sfera cercetărilor prioritare prenatale, ele fiind determinate de afecțiuni teratogene sau defecte genetice. Problema este că
50% din cauze nu sunt identificate, dar pe de altă parte, celelalte 50% din cauze, din cazuri care sunt identificate, acestea sunt și tratate, prevenite și tratate. Teza are un conținut expus pe un alt nivel științific, așa cum spunea și doamna profesor Liza David. Mi-a plăcut foarte mult cum a vorbit și cum a lăudat și mai ales partea de pregătire științifică și publicații pe care o are doamna profesor. Deci am zis așa, teza are un conținut expus pe un alt nivel științific, cu un limbaj foarte clar, foarte bogat. Și bineînțeles că titlul este reflectat în conținutul tezei. Cuprinsul tezei acoperă întreaga lucrare, adică toate elementele tezei. Și din punct de vedere al concluziilor, aici aș vrea să mai punctez ceva, un loc aparte din lucrare îl ocupă aceste concluzii generale, dar și recomandări. Recomandările practice pentru tratamentul și monitorizarea pacienților cu dismorfism, treiașul lecție de un exercițiu de speaking, craniul facial la copii. Din această teză de abilitare se înțelege foarte clar, cred că am pus peste cameră, nu? Se înțelege foarte clar că diagnosticul și tratamentul precoce, în funcție de manifestarea clinică și vârsta copilului, schimbă foarte, foarte mult calitatea vieții și prognoza bolii. Mi-a plăcut foarte mult faptul că aplicați de câte ori puteți tehnici non-chirurgicale, pe de altă parte când nu se poate altfel tehnicile chirurgicale. Bineînțeles că se schimbă și calitatea vieții, prognoza bolii, dar și atitudinea părinților pacientului și al societății față de aceste tratamente și aceste patologii. Iar în această teză de abilitare, ce vreau să spun, lucrarea este expusă într-un stil atent elaborat, ceea ce ilustrează o bună stăpânire a noțiunilor abordate, toate aceste aspecte legate de tema aleasă, modul de documentare, metodologia de studiu, elaborarea rezumatelor, sunt argumente în favoarea aprecierii pozitive ale lucrării, criterii de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii. Iar doamna conferențiar Răilean Silvia merită a fi înaintată pentru obținerea titlului gradului științific de doctor abilitat în medicină la specialitatea, mai pun, 323.01 în stomatologie și propun să fie acceptat. Mulțumesc foarte mult! Stimate domnul profesor, îmi pare bine să vă avem aici și vă mulțumim din tot sufletul că ce acceptați să fiți ca referent oficial și totodată o să certați să veniți. Faceți un drum atât de lung, să lăsați toate lucrurile să veniți aici la noi. Ne facem mare onoare să vă avem aici pe dumneavoastră. Ceea ce privește tratamentul copiilor din România, în special când avem oaspeți din Statele Unite, ei vin aici la consultații, deoarece prin diferite căi găsesc comunicare cu acești profesori cu care noi deja de 20 de ani lucrăm împreună. Și atunci când se adresează la dumnealor, ei redicționează în Moldova. Și vreau să vă spun că ce avem această colaborare și cu România, numai cât mai puțin care ajung la noi, dar totodată vreau să vă spun că ce în luna iunie o să vină domnii din Statele Unite care o să opereze ceva în România, nu știm încă precis pe ce dată, când, dar vă comunicăm. Da, vă mulțumim foarte mult. Referiți-vă ce așa au expus referatele. Acum, cei prezenți în sală au tot dreptul să intre în discuție, deci ca să asupra tezei. Poftim, cei din sală care sunteți prezenți, da, poftim, domn profesor Burlacu. Stimați colegi, nu să încerc să dispreț toate titlurile dumneavoastră, o să zic bună ziua prietenul nostru din România, domnul Academician și domnul profesor, personalități cu renume mondial, atât domnul Burlui, cât și dumneavoastră, reprezentantul
Bucureștiului, cu adevărat, nu, eu nu spun, știu și numele dumneavoastră și a dumneavoastră, dar pur și simplu, să nu mă opresc la acestea, că vreau să atrag atenția la alte momente. Eu vă mulțumesc că sunteți cu noi și tot timpul știți că ne gândim la dumneavoastră numai din punct de vedere pozitiv. Nu numai că ne ajutați, dacă și sunteți și ne mai dați sfaturi tare bune, chiar și limba noastră, care câteodată se lovește capul în gard. Dar ce să facem asta? O să încep cu un moment deosebit pe care l-aș atrage eu atenție și aș numi ceea ce a făcut doamna Răilean pe un alt fel. Atrage o atenție deosebită intervenția chirurgicală specifică a doamnei Răilean Silvia, care din punct de vedere tactic amintește de procedurile revoluționare propus cu mulți ani în urmă de marele stomatolog și as mondial de frunte în restaurare dentară directă, profesorul asociat al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tesemințanu, Sergiu Radinski, Poltava, Ucraina, Centrul Apolonia, Academia Națională de Stomatologie. Îl citesc amul din monografia didactică a domnului Radinski, tradusă în limba română și redactată de mine cu numele Refaceri Dentare Directe. Domnia sa, folosind sistemele moderne de micro-nano-adeziune mecanică la țesuturile dure dentare și nu numai, a propus lungirea, lărgirea, scurtarea coroanelor dentare anomaliate, tratamentul restaurativ a tot anomaliilor neesențiale, modificările de culoare a coroanelor dentare, prin procedeul cu numele reconstruirea dinților, reconstruirea craniului. E cu adevărat, s-a făcut reconstruire totală, chiar schimbând numai câteva parametri, ați modificat tot. Mai mult, cercetările științifice ale domnului doamne competitoare își găsesc fundamentul, una din tezele de bază ale marelui filozof italian, Orestano Francesco, 1873-1945, care a apreciat copilăria în felul următor. Copilăria este șuvoiul de apă care izvorăște limpede și curat din adâncurile ființii și la care omenirea aleargă fără încetare să-și potolească setea idealelor sale de bunătate, de frumusețe, de perfecțiune, anume pe ele, și le-a manifestat și demonstrat în tesa asta de doctor, calitate în științe medicale, doamna Răilean Silvia. Și dragoste, și stimă, de ce ești copii. Să nu a avut această dragoste, să nu a avut această stimă, nu se mai implica ea acolo. Care familie și are și un soț de frumos domn profesor, așa că avea unde să duc. Bravo, ați făcut un lucru foarte mare. Concluzia. Cercetările executate de doamna competitor la temă, nu mai spun temă, e o lucrare executată de sine stătător, finalizată și corespunde tuturor cerințelor regulamentului în vigoare în acest. Compararea făcându-se cu rezultatele cercetării de performanță, atât din țară, cât și cu căutările de doamna Răilean Silvia, merită, am adăugat și procopii pe tipul de doctor capitat în științe medicale la specialitatea 323.01 stomatologie. Deci, citem și sănătate la mâncare. Nu, n-am încercat vreo de răspuns în seama. Domn profesor, vreau să menționez că sunteți bază stomatologiei și nu numai stomatologiei, dar și a chirurgiei și a chirurgiei pediatrice. Și dumneavoastră ne-ați fost profesorul îndrumătorul nostru pe tot parcursul anilor de studenție și după de studenție și chiar și acum. Deci aprecierea dumneavoastră foarte mult înseamnă, nu numai pentru mine, dar pentru toți. Iar felul dumneavoastră de a vă exprima în mod deosebit, spunem așa, scriitoricesc, așa spun, ne frăpează pe noi pe toți de fiecare dată. De aceea, încă o dată vă mulțumesc pentru apreciere, pentru tot și sperăm să nu vă ducem ideile dumneavoastră sau părerile dumneavoastră
să le confirmăm pe viitor în viața noastră, în activitatea noastră, atât la stomatologie, cât și la Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie. Vă mulțumesc din suflet! Poftim de cei prezenți din sală, mai sunt doritori. Dumneavoastră, madame, nu, sunteți membru, dacă nu sunteți membru, da, membru puțin mai târziu, de atât. Mulțumați, oaspeți, da, mulțumați, colegi, stimată pretendentă, stimată doamna Silvia, stimată familie, fiindcă retrăiesc astăzi toți, și facultatea, și societatea stomatologică, și familia, și noi singuri profesori care suntem aici, pentru această teză frumoasă care este astăzi, în plin, demonstrată la toți, munca asiduie zi de zi și nu mai ziua, dar și noaptea. Vreau să spun că fiind la catedră 10 ani, am fost în acest colectiv, prin trecând la proiect mai departe, am avut o căldură foarte mare și am văzut cum se lucrează la această catedră. 2. Am fost alături cu cei mai mari profesori, Arsenie Guțan, care a făcut două monografii pe această temă. Ion Lupan, academician, care a lucrat cot la cot cu doamna pretendentă, doamna Silvia. Vreau să spun că este o teză muncită, este o teză care a arătat lucruri importante în ceea ce se face în chirurgia pediatrică, stomatologică. Fiindcă este binevenit ca să vedem lucrurile acestea multidisciplinar, multifuncțional și după, deci am dat întrebare când se monitorizează? Că după 18 ani vin la noi la proteticieni lucrurile acestea mai departe. Ortodontic, protetic, etc. Vreau să spun că numai pentru facultate este sărbătoare, dar este și pentru societatea întreagă stomatologică, fiindcă din această teză se vor face diferite protocoale clinice pentru Ministerul Sănătății, unde se vor evalua toate procedeele și clasificările și tot ce va fi luat din această teză importantă. Doamna Silvia Clarcă, doamna conferințiar, doamna pretendent, merită acest titlu de doctor habilitat în științe medicale, la specialitatea 2-3-2-3-01, stomatologie. Felicitări! Mulțumesc pentru atenție! Domnul decan, foarte mult înseamnă aprecierea dumneavoastră și fără doar și poate ținem minte și ne aducem aici de când dumneavoastră ați venit la facultatea noastră, când ați venit în special în stomatologie pediatrică. Și vreau să menționez și aportul dumneavoastră în stomatologie pediatrică, parcurs de 10 ani de zile fără doar și poate, că ați depus și dumneavoastră un efort și știți cel mai bine ceea ce se face la noi la catedră. De aceea, pentru apreciere, vă mulțumesc foarte mult. Din mediul online avem doritori să expună. Пожалуйста, госпожа Оксана, да, Гудоровец, да, Гудорованец. Bună ziua! Bună ziua, cât mai mult, da. Bună ziua! Deci, stimați colegi, stimați profesori, stimați atâtii, am onoarea astăzi să vorbesc în limba română din partea doamnei profesoare, Oksana Hudovaniț, șefa Cătedrii de Stomatologie Pediatrică din Cernăuți, Universitatea Română de Medicină. Și de privința lucrării care a fost astăzi prezentată de către doamna Silvia Răinan și din partea profesoarei Oksana Hudovaniț, vreau să transmit că, deci, într-adevăr, lucrarea a fost dedicată tematicii actuale în ceea ce
Deci se vorbește despre periodontie și în deosebire se deci, specializează pe asistența copiilor cu deformări craniofaciale și deci, într-adevăr, prea rău în zilele de azi, numărul acestor pacienți crește în societatea noastră și ceea ce deci, sigur că necesită o atenție chiar și mai mare din partea practică și științifică a tuturor implicați în dezvoltarea acestor probleme și ceea ce se la fel din lucrare deci, a fost deci, emis că, deci s-a fost concretizat că pentru a adresa toate țintele lucrării, autorul într-adevăr a folosit metodele contemporane în ceea ce privește metodele contemporane clinice, antropometrice, radiologice și statistice. Și deci pentru a face o concluzie, într-adevăr, lucrarea a fost apreciată de către doamna profesoare și este susținută pentru a fi deci, apreciată și la această ședință. Vă mulțumim mult pentru atenție și vă mulțumim pentru ocazia și oportunitatea de a fi astăzi împreună la ședința dumneavoastră. Și de asemenea, da, vrem să transmitem salutări din Ucraina, din Cernăuți. Suntem aici, suntem alături. Doamna profesor Oksana, vă cunosc foarte bine, colaborăm foarte bine, sperăm și pe viitor. Și pe viitor să colaborăm cu dumneavoastră. Suntem onorați să vă avem aici la noi în prezență. Și să vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți pentru noi, iar noi, dacă este nevoie de ceva, noi știm de acum colaborăm în parcurs la mulți ani și vă așteptăm la noi în Moldova. O să fie o colaborare și mai furtunoasă. Vă mulțumesc și vă doresc și dumneavoastră succes în realizările cele ce le-ați făcut dumneavoastră și pe care eu le cunosc. Mulțumesc! Bine, mai sunt doritori? Da, mă auzit? Da, vă auzim. Da, sunt Mariana Ciubanu, profesor la Universitatea din Tennessee, Vanderbilt, sunt profesor de neurologie pediatrică. Deci, doamna Silvia Raelian, suntem parteneri de 20 de ani, deci am avut ocazia să lucrăm împreună în crearea acestui program extraordinar pentru copiii din Republica Moldova. Deci, din punctul de vedere neurologic, acest program a creat o oportunitate extraordinară în țara mea natală, unde acest pacient pot primească tratamentul. Deci, înainte de existența acestui program, copiii aceștia aveau un prognostic foarte dificil. Deci majoritatea aveau probleme de dezvoltare cognitivă cu rămâne în urmă foarte, foarte mari și pierdeau vederea. Deci este un program care a schimbat absolut această maladie în Republica Moldova. Și sunt foarte recunoscătoare doamnei Răian pentru parteneriatul și contribuția care ea a făcut în domeniul științei medicale în Republica Moldova. Din păcate, limba mea română s-a rătățit timpul. La fel, vreau să mulțumesc tuturor colegilor și profesorilor. Am primit o plăcere extraordinară să ascult toate debaterile astăzi. Deci a fost un proces științific foarte interesant. Îi doresc doamnei profesoare Răian succes în viitor. Noi vă mulțumim pentru expuneri și doamna Răilean vrea ceva să vă spun. Doamna Mariana, eu vă mulțumesc foarte mult că tot s-a spus temelia și ați fost unul din inițiatorii acestei teze cu mulți, mulți ani în urmă, spunem așa, nu numărăm astăzi, dar foarte mult. Și toți pacienții acestea pe care noi i-am rezolvat împreună și cu dumneavoastră și cu doamna
consultant științific Lisa Delici cu toată echipa dumneavoastră. Vreau să vă mulțumesc din suflet și mă închin în fața dumneavoastră și în fața ceea căci colaborarea aceasta continuă datorită la dumneavoastră, datorită lui Claire Sanger, datorită la toți cei care sunt online, care nu sunt online, dar oricum în suflet probabil că toți sunt cu mine. Mulțumesc mult! Deci dacă din sală nimeni nu mai vrea să expună, online tot așa, înseamnă că începem cu membrii Consiliului Științific care sunt datori ca să ia cuvântul și cred că începem cu doamna profesoară Forna Norina Consuela, dacă ne aude, da, vă poftim, suntem. Dumneavoastră, tot timpul sunteți alături de noi, așa că și acum tot. Bună ziua și mulțumesc pentru cuvânt, transmițând salutul meu din Paris, de la nivelul întrunirii Consiliului Decanilor Francofoni, pe care îl prezidez, a asociațiilor francofone de stomatologie de la nivel mondial și urmând și în Viena, a regiunii balcanice, ca și region 14 în Colegiul Internațional de Stomatologie, salutând pe domnii rector, decani, academicieni, profesori și tot auditoriul prezent, felicitând în mod special pe doamna conferențiară Ilian Silvia pentru efortul uriaș pe care l-a depus pentru realizarea acestui studiu pe o perioadă destul de întinsă și pentru eforturile depuse pentru ridicarea calității vieții acestor copii cu dismorfism craniofacial. Este de remarcat tot ceea ce a realizat în vederea evaluării antropometrice a acestor cazuri. O cercetare de asemenea de mare acuratețe și care a însemnat în diferitele instituții unde a putut realiza acest lucru un aport deosebit la o statistică internațională, de altfel, pe care a făcut-o comparativ cu ceea ce se întâlnește și chiar peste ocean, însemnând mai departe orice management abordat prin tehnici minim-invazive sau prin posibilitățile terapeutice chirurgicale de a reabilita astfel de cazuri, de a ameliora patologia și disfuncțiile produse și, nu în ultimul rând, de a realiza o integrare a lor după un interval de timp al reabilitării lor. De asemenea, de înalt succes, aș spune, și de apreciat prin realizarea programelor de studii și formarea unor cadre în acest sens de investigare, de abordare, de pregătire în vederea tratamentului acestor cazuri și, bineînțeles, a diagnosticărilor, chiar crearea unei noi discipline și elaborarea chiar a unei strategii de evaluare clinică și chiar instrumentală terapeutică a acestor cazuri cu dismorfism. Doresc să apreciez curajul pe care l-a avut în abordarea temei, tratamentele care presupun un efort special și colaborările internaționale în echipe multiple interdisciplinare pe care le face, încât cel puțin așa cum o cunosc de mult prin proiecte anterioare pornite cu domnul academician Țibârna și cu domnia sa, consider pe deplin să-i se acorde titlul de doctor abilitat în științe medicale. Mulțumim pentru nominalizare care permite această teză. Succes mai departe și felicitări! Și noi vă mulțumim și doamna Silvia, vreau
doamnă profesoare, vreau să vă mulțumesc din suflet pentru efortul care l-a depus dumneavoastră venind ieri pe o oră în Chișinău de la București, după care ați plecat în Paris. Și pentru efortul acesta dumneavoastră, care este nemaipomenit de greu pentru dumneavoastră, așa mă chipuiesc, dar oricum ați depus acest efort și totodată astăzi ați ieșit online pentru a aprecia acel moment de care ieri l-am auzit și astăzi iarăși repetate. Și totodată vreau să vă mulțumesc pentru suportul acela care l-a venit constant de peste prut din partea dumneavoastră. Vă mulțumim din suflet. Vă mai așteptăm la noi. Mulțumesc. Felicitări. Din membrii Consiliului Științific, doamna Diana Puncuță. Dar nu este. Noi dăm voie la partea femeiască deodată și pe urmă. Onorată asistență, stimate domnul rector Emil Ciobanu, chiar dacă dumneavoastră nu este prezent, dar eu știu că cu susținerea Universității de Stat de Farmacie și Medicină Nicolae Tăstimitanu, a avut loc acest eveniment frumos de susținere publică a tezei de doctor în științe medicale a doamnei conferențială universitar Silvia Răleanu. Mustimată doamnă academician Eva Guduma, mustimată membru corespondent al Academiei de Știință din Moldova, domn profesor universitar Pală, mustimată domn decan Solomon, mustimată domn președinte, domn profesor Chele și doamna profesor universitar, doamna Aurelia Spinei. Onorată asistență, mustimați colegi, este o deosebită onoare astăzi să vă avem și pe oaspeții dragi din România. Aș vrea să subliniez enorm acea experiență frumoasă și aportul universităților din București și Iași. Am avut mare onoare să vizitez Universitatea Grigore Tepopa în anul 2000, când încă domnul Burlui activa la această universitate. Astăzi ne bucurăm să vă avem pe dumneavoastră în calitate de academician al Universității Apolonia. De asemenea, este o onoare deosebită să-l avem astăzi și pe Mihai Cunea Barbu, care ne-a onorat cu prezența și această colaborare frumoasă între Republica Moldova și România, sper să continue în domeniul de cercetare. În această sală se află foarte mulți colaboratori cadre didactice, profesori universitari care pe parcursul anilor au fost alături de catedrele Facultății de Stomatologie. Eu aș vrea să menționez și să aduc omagiu, așa cum a adus omagiu și mulțumatul domn profesor universitar Burlacu, care îl considerăm ca un decan al Facultății de Suflet de Stomatologie și președintele de onoare al Asociației Stomatologilor din Republica Moldova. Un acord deosebit și idei considerabile la această lucrare au avut, desigur, și decanii anteriore, regretatul domn profesor Godoroja, regretatul domn decan șef de catedră Lupan. Și astăzi chiar m-a bucurat enorm de mult când am văzut-o și pe doamna Mariana Cebanu. Și eu am avut onoarea și experiența la Catedra de Stomatologie Pediatrică. Am lucrat în cadrul acestei catedre 11 ani și când am revăzut-o pe doamna doctor neurolog Mariana Ciobanu, mi-am adus aminte că 20 de ani în urmă am vizitat împreună orfelinatele din Bălți, Strășeni, unde împreună atunci am realizat de fapt nevoia și necesitățile copiilor cu dizabilități din Republica Moldova, cu dizabilități a aparatului locomotor, cu dizabilități neurologice și multe altele. Eu vreau să zic că în cadrul acestei catedre foarte mult au contribuit conducătorii științifici care au abordat probleme foarte serioase în stomatologie actuală și modernă a Republicii Moldova, cum ar fi carie dentară la copii cu dizabilități, unde a susținut cu succes doamna profesor Aurelia Spinei, problemele medicinii orale, problemele de cancer oral și problemele respective de dismorfism la acești copii.
Aș vrea să atrag o atenție deosebită că catedra respectivă, deoarece acordă asistență stomatologică copiilor de la 0 la 18 ani, se confruntă poate cu niște probleme extrem de serioase în stomatologia pediatrică și care chiar necesită o abordare complexă. Aș vrea să menționez acest raport sau acea colaborare fructuoasă între disciplinele de neurologie, chirurgie, oncologie pediatrică și stomatologie pediatrică, unde toate împreună au realizat un succes în realizarea acestei teze. Ceea ce noi vorbim despre legăturile între disciplini, tehnologiile digitale folosite în stomatologie, dar folosite și în neurologie, toate acestea au contribuit enorm la un diagnostic precoce, corect și au ajutat la tratamentul ulterior. Eu aș vrea să menționez aportul doamnei Silvia Răilean cu această temă de doctor habilitat în științe medicale, criteriile de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii. Așa cum a menționat și doamna academician Cudumac, este o temă ce necesită curaj, o abordare complexă și o dinamică ulterioară a acestor copii. Reabilitarea acestor copii pe parcursul an și monitorizarea lor are un impact deosebit în calitatea vieții lor. Aș vrea să concluzionez că tema dată și abordarea acestei teme este actuală. Aș vrea să remarc că, într-adevăr, este un studiu de cercetare amplu, complex, finalizat, original, în care se pun accentele corecte. Aș vrea să menționez că acel scop și obiectiv al lucrării, noutatea și originalitatea cercetării, precum și acele 6 scopuri au fost atinse, concluziile care au fost trasate au fost bine argumentate. Este foarte important ca în cercetare să avem anumite dovezi statistice. Aș vrea să o felicit pe doamna competitoare, că într-adevăr a demonstrat din punct de vedere statistic acele rezultate ale cercetării științifice pe care le-a abordat. Consider că teza corespunde cerințelor ANACEC și poate fi aprobată la etapa respectivă. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim. Următorul, pe urmă, la sfârșit, deja că sunt membrii de pe loc, da? Deci, următorul membru a Consiliului Științific este domnul profesor Sergiu Ceva. Stimate domnule președinte, stimate domnul decan, doamnă academician, stimați colegi, vă salut pe tot și în mod special vreau să-l salut pe domnul academician profesor Burlui și să-mi exprim încă o dată cu această ocazie mulțumirea că m-a primit în cel depărtat 1995 ca doctorand în Facultatea de Stomatologie din Iași, după care mi-a fost și ca președinte la susținere de teze în 98. Și în același context salut și pe domnul profesor Barbu Horia la noi în facultate, să-l felicit cu această nouă funcție, dar și cu responsabilitatea care a căzut pe umerii dumneavoastră. Vă dorim succese mari și desigur colegii noștri care sunt și online, doamna profesor Norina Forna, doamna Mariana Ciobano, chiar dacă purtăm același nume de familie, nu suntem rude, suntem rude doar de breaslă. În acel iarăși îndepărtat anul 1999, după care în 2001, fiind ca prodecan, s-a resemnat acel contract de colaborare cu Universitatea din Carolina de Nord și o felicit și mulțumim pentru această colaborare în continuare, desigur că
și a dus contribuția majoră, desigur, la această teză. Astăzi noi participăm la discuția unei teme foarte complexe, foarte importante pentru o asistență medicală specializată acestor copii. Desigur că nu vreau să mă repet să rețin atenția dumneavoastră, dar a fost expus deja și noutatea științifică, și importanța practică, recomandările, concluziile. Deci efortul este destul de mare, care l-a depus doamna competitoare, în aspectul pregătirii acestei teze, care cu adevărat este muncită de mulți ani. Și este ca o continuitate a celor înaintași ai noștri, domnul profesor Guțan, domnul profesor Godoroja, domnul profesor Lupan, dumneavoastră, doamna Silvia Railean, și i-am pus și în autoreferatul dumneavoastră și săgeata celor mai tineri, spre cei mai tineri, a fi junior Lupan, Porosencov și toată echipa dumneavoastră, ca să fie o continuitate în ceea ce faceți cu adevărat pentru acești copii. Și ca să nu vă rețin, nu știu dacă mai este și locul și ocazia, să revin la întrebarea domnului academician Burlui cu clasificarea. Doamna academiciană a menționat o clasificare internă, poate fi folosită, dar ca în propunerile dumneavoastră, dacă se mai poate asta face, de venit cu o propunere spre o clasificare. Dar o clasificare poate fi considerată aprobată atunci când este aprobată de lucrările unui congres național sau internațional sau o conferință cu statut de congres național sau internațional. Dumneavoastră aveți o colaborare extrem de frumoasă de peste 20 de ani cu Statele Unite, colegii din Europa, de aceea dumneavoastră puteți veni cu această clasificare, de ce nu, accentuez ce a spus domnul academician. Începem cu Republica Moldova. De ce nu? Ne-am obișnuit să lucrăm cu, să zicem, alte clasificări altor țări, dar de ce Republica Moldova nu poate să o facă, să fie ca inițiator? Ceea ce eu vă doresc să o fac. Ceți dumneavoastră și desigur că lucrarea este foarte valoroasă, important din punct de vedere clinic, în primul rând, și argumentată științific, prin toate metodele care dumneavoastră le-ați aplicat în cercetare, în obținerea rezultatelor și desigur îndeplinește un postulat foarte, foarte important. Interdisciplinaritate. Ceea ce acum toate, majoritatea forurilor științifice se axează pe aceste aspecte de interdisciplinaritate. Vă felicit și consider că această teză este finalizată. Îndeplinește întocmai rigorile față de aceste teze a ANAC și susțin în totalitate aprobarea acestei teze de doctor candidat în științe medicale a doamnei competitoare Silvia Raila. Felicitări dumneavoastră, domnului coordonator Valeriu Pala, catedrei de sigur și facultății și întregii comunități stomatologice și universitare. Felicitări tuturor, nouă tuturor și încă o dată mulțumim oaspeților care au venit să susțină această teză și domnului profesor Burlacu pentru aportul poetic a activității științifice Facultății de Stomatologie. Felicitări! Vă mulțumim și acum doamna profesor, ne trândul nou să ne expunem, da? Cuvântul se oferă, doamne profesor, spune ea Aurelia. Noi mai subțin vom fi, timpul e târziu chiar, și mai avem un pic de lucru. Stimați președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, voi încerca să fiu cât mai subțintă și doar
câteva momente vreau să menționez. Menționez că asist la această susținere a tezei de doctor habilitat în științe medicale a doamnei Silvia Relean cu deosebită emoție, deoarece am activat și activăm, continuăm să activăm la aceeași catedră, dar mai mulți ani în urmă am început o cercetare. Adică domeniile noastre de cercetare s-au intersectat la un moment când am făcut studiu epidemiologic pe tot teritoriul țării, unde am examinat copiii cu dizabilități, diferite grade de severitate. În toate instituțiile rezidențiale, în școlile auxiliare, în școlile internat, unde ce am văzut noi acolo ne-a marcat, cred că, toată viața noastră. Atâta durere și atâta suferință concentrată în același loc ne-a făcut într-un moment să credem că am ajuns undeva într-un infern, care, vă zic că experiența aceasta ne-a marcat toată viața noastră și activitatea ulterioară. Și cred că, văzând atâta suferință, doamna conferențiară a hotărât să rezolve problemele medicale, dar și sociale acestor copii. Și după datele literaturii, dacă noi cunoaștem că dacă se intervine la momentele în perioada cât mai precoce, aproape 70% din copii pot fi recuperați, reabilitați și întorși, integrați în societate. Vreau să zic că dumneavoastră nu doar ați reabilitat funcția, esteticul acestor copii, dar și ați contribuit la modificarea, schimbarea spre bine a vieții acestora, prin calitatea vieții, prin integrarea socială, dar de multe ori prin integrarea în familia biologică, care la un moment mai greu a abandonat acești copii și sau prin găsirea altor familii adoptive pentru acești copii. Eu vă felicit și felicit și consultanții științifici, felicit toată echipa interdisciplinară pentru această lucrare. Vreau să vă zic că noi suntem generația de cercetători care am beneficiat atât de metode performante, moderne de cercetare, de echipe multidisciplinare pe care ați putut să le organizați, dar cel mai important că noi am putut beneficia de aportul și mentoratul unor personalități marcante, atât domnul profesor regretatul profesor Cuțan, atât domnul profesor Codurojă, domnul profesor Lupan, domnul profesor Țăvârnă. Actualmente beneficiam de tot suportul doamnei academician Gudumac, domnul profesor Burlacu, invitaților din România, domnul academician Burlui, domnul Barbu și mulți, doamna Forna permanent este suportul nostru. Și deci toate acestea toți și-au adus aportul la lucrarea dumneavoastră. Felicitări, consider că lucrarea corespunde întru totul exigențelor ANACET, iar dumneavoastră meritați pe bună măsură titlul științific de doctor habilitat în științe medicale. Felicitări și succes! Mulți stimați membri a Consiliului Științific Specializat, stimați oaspeți, stimați colegi, deci eu voi fi chiar succint, fiindcă dumneavoastră prima dată ascultați lucrarea dată, eu am fost de două ori recenzent la lucrarea dată, la catedră, am citit-o prima dată, când lucrarea încă era foarte, foarte așa crudă. După asta s-a mai lucrat, am mai intervenit ca referent oficial și o doamna academician Eva Gudumac și am fost la următoarea etapă, da, iarăși împreună ca la prima etapă cu doamna profesor Spinei am fost, la a doua etapă deja la Consiliul Științific, la Seminarul Științific, doamna academician Gudumac. Deci tot ce a fost acolo, așa mai puncte mai slabe, am discutat cu doamna, sau le-am scris pe hârtie și am discutat cu doamna Silvia Răilean.
după părerea ei care au fost, ne-am mai uitat, au fost luate în considerație, care n-au fost luate, dar totuși până la urmă, în comparație cu prima lucrare, că am citit-o și a treia, este într-adevăr o lucrare finalizată, care corespunde tuturor cerințelor ANACEC, deci și indiscutabil, eu cred că doamna Silvia Răilean merită titlul ăsta de doctor habilitat în medicină. Deci eu sunt cu pentru a menține, sau mai bine spus, sunt pozitiv pentru lucrarea dată și acum, conform regulamentului, toți membrii trebuie să ne retragem în camera de alături pentru un vot secret. Și după aceea, proiectul de decizie, da. Acum, doamna secretar, citește proiectul de decizie și pe unul ce-l avut secret, că n-avem ce vota. Stimați domnule președinte, stimați membrii Consiliului Științific Specializat, dacă îmi permiteți, voi da citire doar concluziei Consiliului Științific Specializat. Așadar, referitor la teza, concluziile Consiliului Științific Specializat, DH 323-1-23-4, referitor la teza de doamnei Răilean Silvia, conferențiar universitar, cu tema criteriile de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii. În baza raportului doamnei Răilean Silvia, avizilor referenților oficiali, doamnei Budumac Eva, domnului Gurlui Vasile, domnului Barbu Mihail Horea, avizilor pozitive ale specialiștilor în domeniu și a discuțiilor în cadrul susținerii tezei, se decide a califica teza doamnei Răilean Silvia cu tema criterii de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii. În prezentă teză este soluționată problema de reabilitare precoce a copiilor cu patologie difuziune a oaselor craniofaciale prin prisma complicațiilor survenite la distanță și elaborarea unui algoritm de reabilitare precoce mixtă terapeutic-chirurgicală. Teza este o lucrare științifică finalizată, executată de sine stătător la un nivel științifico-metodic înalt, utilizând metode moderne de investigație și analiză clinică. Actualitatea temei abordate, conținutul tezei, volumul cercetărilor, inovația științifică și recomandările practice elaborate se conformă cerințelor înaintate de către tezele de doctor habilitat a ANACEC. În baza celor expuse mai sus, se propune conferirea titlului științific de doctor habilitat în științe medicale doamnei Răilean Silvia. Vă mulțumesc pentru atenție. Și acum ne retragem în sala de alături pentru vot. Unde este domnul? Poate cu noi bine este bucur. Așa că... Deci, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimați colegi, stimați oaspeți, procesul verbal privind rezultatele votării membrilor, Consiliul Științific Specializat DH 323-01-234, specialitatea 323-01 stomatologie a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu din 29.11.2023. În vederea conferirii titlului științific de doctor habilitat în științe medicale, doamnei Răilean Silvia, în baza susținerii publice, a tezei de doctor habilitat în științe medicale cu titlu criterii de diagnostic și tratament al deformațiilor craniofaciale la copii, au fost prezenți la vot 8 membri a Consiliului Științific Specializat, toți 8 au votat, inclusiv și doamna Forn a votat online, da? Pro sunt 8 membri, contra nici 1. Nu s-a reținut niciun. Deci, nu ne rămâne altceva ca să o felicităm pe doamna Silvia Răilean cu așa eveniment, să felicităm consultantul științific cu finalizarea încă a unei teze de
doctor habilitat, să felicităm toată catedra de chirurgie oromaxilofacială pediatrică și pedodonție în numele Ion Lupan. Felicităm toată facultatea de stomatologie, fiindcă este o sărbătoare a întregii facultăți și cred că și a întregii Universități de Medicină Nicolae Tistimițanu, deci care astăzi sărbătorește două sărbători, că în sala vecină a mai fost o susținere de teză și toți a finalizat cu bine. Așa că încă o dată vă mulțumim și ca la nuntă, la urmă îi dăm cuvântul doamnei Silvia Răilean, dacă vrea să mai spună ceva. Nu stimați președinte, nu stimați secretar, nu stimați membri, onorată asistență, invitați. Vreau cu deosebit considerați față de tot ce prezent la acest eveniment, să vă aduc sincere mulțumiri pentru ceea că ați avut efortul, timpul ați lăsat tot și ați venit la aprecierea acestei teze cu titlul Criteriile de diagnostic și tratament al deformațiilor craniomaxilofaciale la copii, realizat în cadrul catedrei de chirurgie oromaxilofaciale pediatrică și pedagogie Ion Lupan, în cadrul Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu din Republica Moldova. Și această lucrare a fost efectuată în dorința de a mai face un pas înainte, de a continua ceea ce ne-au lăsat profesorii noștri precedenți, de a continua și de a mări această activitate în, atât în cadrul catedrei, cât și în cadrul Facultății de Stomatologie și, totodată, în cadrul Universității de Stat. Și realizând această lucrare, mă mândresc că și alături de mine au fost consultații științifici Cafală, Valeriu, membru corespondent al Academiei de Științe, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar. Vreau să-i mulțumesc mult consultante Lisa Renie David, care este profesor, este director de program și este și conducătorul a unui departament destul de mare de chirurgie plastică și reconstructivă în Statele Unite, Carolina de Nord, și cu denumirea de Școala Medicală Wake Forest University, de unde și-a pornit toată ideea de a crea această investigație. De asemenea, adresez alese mulțumiri pentru promovare și îmi exprim profundă recunoștință față directorul Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu din Republica Moldova, în care am urmat o strălucită carieră universitară, parcurgând întreaga ierarhie, de la asistent și lector până la conferențiar și profesor, apoi conducător de doctorat deținând și calitate prestigioasă de șef a Catedrei de Chirurgie Oromaxilofacială. Astfel am avut parte de o experiență extraordinară, de una deosebită, și să ne mulțumesc la toți pentru încrederea care a avut-o în mine. În special, țin să mulțumesc domnului rector Emil Cebanu, membru corespondent al Academiei de Științe, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, fără a cărui implicare necondiționată și expertiză din cel mai înalt nivel, concretizarea ideilor de studiu inițiale ar fi fost mai dificilă. Pe această cale îi mulțumesc dumnealui pentru eforturile semnificative depuse atât în perioada doctorală cât și anterior, pe întreaga durată a ciclului de conferențiar și a elaborării lucrării de doctor habilitat în medicină. Cu deosebită plăcere vreau să mulțumesc colaboratorilor școlii doctorale. Mă închin cu plecăciunea fața domnilor voastre pentru felul în care m-ați motivat, pentru că ați crezut în mine și mi-ați dat șansa de a mă afirma. Totodată vă simt recunoscătoare tuturor profesorilor Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu pentru aportul adus în programul de studiu, care este unul bine gândit și structurat, pentru demonstrarea profesionalismului, metodele de predare materialului didactic la un nivel accesibil de înțeles. Îmi va rămâne pentru totdeauna în memorie toate activitățile făcute împreună cu dumneavoastră.
și, desigur, gratitudinea este direcționată spre restul personalului universitar, didactic și nedidactic, al cărui nume nu sunt menționate explicit, însă care au ajutat direct și indirect la constituirea oportunității materializării acestei preocupări doctorale. Ați fost, veți fi, pentru mine, un model de comportament, prestanță și erudiție. Vă prețuiesc nespus de mult pentru că ați știut să mă îndrumați cu excedență, dar și să mă promovați cu dragoste. În final, am un apel pentru postulații la studii care vor să aleagă unde să-și facă studiile. Alegeți Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu din Republica Moldova și nu veți greși. Este o școală solidă cu adevărată a vieții. Lucrarea este concepută în manieră interdisciplinară și oferă o perspectivă integrată din punct de vedere a practicii specifice unei clinici universitare specializate, unde timpul de la diagnostic la intervenție chirurgicală se măsoară de multe ori în minute sau în zile de viață, care pot decide perspectivă luminoasă a copiilor. Model de profesionalism pentru medici aflați pe drumul anevoios, dar interesant din toate punctele de vedere ale cunoașterii și desăvârșirii. În egală măsură, vreau să mulțumesc deosebit membrilor Consiliului Științific Specializat ad hoc de H323.01.234, aprobat prin decizia ANACEC de 29 septembrie 2023 și, în special, vreau să-i mulțumesc doamnei Udu Matieva, care este la Catedra de Chirurgie, Urologie, Ortopedie, Traumatologie, Anesteziologie și Reanimatologie Pediatrică a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu. Vreau să mulțumesc domnului profesor Burdui Vasile, doctor în științe medicale, profesor universitar, președinte al Universității din Iași, Apolonia, România. Vreau cu deosebită plăcere de asemenea să menționez pe Barbu Mihai Horea, doctor în științe medicale, profesor universitar, Universitatea Titu Maiorescu, București, România, și nu în ultimul rând pe domnul președinte Chelie Nicolae, șef de catedră de chirurgie oromaxilofacială și implantologie orală Arsenie Guțan, a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu, doctor abilitat în științe medicale, profesor universitar, doamne secretar Spinei Aurelia, care permanent mi-a fost alături cu sfaturile ei povățuitoare, la care se află la Catedra de Chirurgie Oromaxilofacială Pediatrică și Pedodoție Ion Lupan al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu, doctor habilitat în științe medicale, conferențiar universitar, de asemenea, membrilor Consiliului și, în primul rând, Forna Norina Consuela, de la Universitatea de Medicină și Farmacie Grigore Tăpopa, Iași, România, doctor în științe medicale, profesor universitar, Ciobanu Sergiu, șef catedră de odontologie, parodontologie și patologie orală Sofia Sârbu a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu, doctor habilitat în științe medicale, conferențiar universitar, Uncuța Diana, șef catedră propedeutică stomatologică Pavel Godoroja a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimiteanu, doctor habilitat în științe medicale, conferențiar universitar. Vreau să mulțumesc pentru participare, pentru interesul dumneavoastră cu mine, așteptând cu nerăbdare un eveniment de înalt academic care ar reafirma valoarea mea profesională și a echipei. Socot ca model de bună practici pentru lumea medicală și academică din țară, pentru sprijinul și îndrumarea acordată pe parcursul întregii perioade de cercetare doctorală. Experiența dumneavoastră generând fără echivoc în multe momente îmbunătățiri de ordin calitativ, cantitativ datorită deciziilor dumneavoastră interprinse. Și cu deosebită plăcere menționez faptul că vă sunt enorm de recunoscătoare pentru sfaturile și îndrumările inspirate și discrete cu care m-ați călăuzit pe calea realizării profesionale, iar cel mai important, lecții pe care am învățat-o au fost aceea că perseverența învinge orice obstacol. Conștiința de provocare alegerii unui subiect atât de complex, voi aprecia orice sugestie de îmbunătățire a materialului prezent. Și nu în ultimul rând, le aduc mulțumire colaboratorilor Catedrei de Chirurgie Oromaxilofacială, Pediatrică și Pedodoție Ion Lupa,
membrilor echipei de medici din Instituția Medico-Sanitară Publică, Institutul Mame și Copilului, Clinica Emilian Gonzaga și în special colaboratorilor din secția de chirurgie pediatrică, de anesteziologie, reanimație, care au contribuit mult la această lucrare în realizarea lucrării practice. De asemenea, vreau să mulțumesc cu deosebit de plăcere membrilor echipei de medici din Institutul Medico-Sanitară Publică, Spitalul Clinic Municipal de Copii Valentin Ganatenko, care mi-au dat aripi și mi-au oferit condiții necesare de realizare profesională. Mă simt fericită și mândră că sunt membru al acestei echipe de medici cu profesionalism, cu profesionalism de înaltă tale în domeniul chirurgiei, reanimației și anesteziologiei pediatrice. Colectivul de medici, chirurgi, pediatri, anesteziologi și reanimatologi din care am făcut și fac parte, a fost acei care m-au motivat. Mi-au creat condiții plăcute de activitate practică și prin susținerea lor m-am realizat ca specialist. Alături de precizările de mai sus, dezvălui dorința de a consemna faptul că aceste cercetări întreprinse într-o lungă călătorie s-au derulat și în condiții excepționale care au fost resimțite din cauza tulburărilor generate de pandemia globală. Cu multă căldură în suflet și în gând îmi exprim gratitudinea pentru familia mea, care pe parcursul vieții au fost permanent alături, m-au susținut și mi-au dat voie să mă realizez în ce privește activitatea didactică, științifică și practică. Mulțumim la toți încă o dată și acum vă aștept pe toți. Da, mulțumim. Am o spație. Și acum, dacă îmi permiteți încă o dată să o felicităm pe doamna Silvia Răilean cu susținerea tezei de doctor habilitată în științe medicale. Vă dorim mai departe succes în același colectiv, în aceeași facultate, în aceeași universitate. Și cu aceasta, cred că ședința de astăzi o socotim închisă.